castelul ăsta nu știe să-și deschidă o ușiță atunci când iubirea este reală și ar putea să ajungă ceva bun și spre tine. Că noi ne comparăm cu oameni de pe toată planeta, cu cea mai bună versiune a lor, 24 din 24, 7 zile din 7, și dacă device-urile ajung la copii în perioade de-astea critice de dezvoltare, despre care poate ne spui tu mai multe, acolo e cea mai mare problemă. Deci protestul este cel mai sănătos comportament din perspectiva mea. Cel mai sănătos, pentru că arată foarte multă încredere în celălalt. Primim constant stimulare, dar e o stimulare care nu duce la împlinire, nu duce la formare de abilități, nu duce la nimic de valoare. E pur și simplu junk food. Dar AI-ul ratează ceva. Umanitatea din noi, da? Nu mai sper, dar nici nu mai vreau. Exact, nu mai sper, dar nici nu mai vreau și nu mai simt, pentru că atașamentul e despre a simți. Și în 2 minute spui, copilul intra în distres sever. Părintele nu era agresiv, nu era încruntat, deci nu comunica vreo formă de afect negativ sau respingere sau altceva, ci pur și simplu lipsa feedback-ului. Imobilismul ăsta non-verbal ducea la asta. Au avut surpriza că oamenii, atunci când a trebuit să spună cu cine te-ai mai întâlni a doua oară, nu au ales pe cei care ar fi trebuit să fie conform profilului. Și asta e foarte interesant. Ghosting-ul este un efect al modului în care evitantul, de obicei evitant, face față la lucruri care sunt stresante sau emoțional negative. Și văd că avem o întrebare și de la Ioana din comunitate, zice, și din acel punct încolo nu se mai poate face nimic. Salutare! Asculți Mind Architect, un podcast susținut de PPC România. Oameni buni, bine ne revedem! Suntem la un nou episod din sezonul Mind Architect împreună cu pagina de psihologie. Azi vorbim despre relații în era digitală. Și avem foarte multe lucruri de vorbit. O să povestim de la cum ne prezentăm și ne vindem în social media, ce jocuri psihologice jucăm în online, astea cu stai să-mi scrie ea prima sau să-mi scrie el primul sau să nu-i răspund câteva zile, cum ne verificăm cu ChatGPT și alte LLM-uri relațiile. Îl întrebăm pe ChatGPT dacă e partenerul potrivit pentru noi, dacă ar trebui să fim aici sau nu. Vorbim despre dating apps și ce impact au ele în cum relaționăm, în autenticitate, despre ce minte fiecare sex când minte în relațiile de dating. Vorbim despre social media atât ca formă de expunere la imaginea relațiilor altora și cum ne afectează asta, cât și ca meniu evergreen cu toate opțiunile din lume, unde iarba e aproape mereu mai verde decât e în relația noastră. Vorbim despre infidelitate și mesaje private, flirt, ce se întâmplă când partenerii definesc diferit limite și granițe despre ce e ok și ce nu e ok în relație. Vorbim despre arhivele care nu mai dispar niciodată, internetul ca această visterie sau seif sau cazier virtual și cum asta poate să fie o dificultate mare în a împiedica doliu în relații. Și vorbim despre multe altele. O să fie un episod foarte fain, abia aștept să treceți prin conversații alături de noi. O am alături de mine azi pe Simona Herb, care este președintele Asociației de Psihoterapie Sistemică centrată pe emoții, adică eftromania.ro e site-ul, coordonatorul Centrului de Psihoterapie EFT Hub, efthub.ro, și încă din 2017 este trainer internațional în Emotionally Focused Therapy, devenind singurul trainer est-european. Simona se ocupă cu traininguri de formare și supervizare în EFT, Emotionally Focused Therapy, a oferit training multor generații de viitori terapeuți din România, dar și din străinătate, în țări precum Italia, Cehia, Egipt, Turcia, Ungaria, Iran și Estonia. Facilitează ateliere de dezvoltare personală pe teme de cuplu, cum ar fi Hold Me Tight, ține-mă strâns în brațe, și pe relația părinte-adolescent, ține-mă strâns în brațe, lasă-mă să zbor, pe care le recomand foarte tare. În România a susținut numeroase traininguri de specialitate pentru psihoterapeuți pe teme de interes, cum ar fi abordarea emoțiilor, experiențe traumatice în cuplu, rezolvarea infidelității și altele. Și din 2020 a devenit președintele Asociației de Psihoterapie Sistemică și centrată pe emoții, acreditată de Colegiul Psihologilor din România. Deci, dacă sunteți
viitori terapeuți sau terapeuți în formare, puteți considera să deveniți parte din asociația asta. Oferă programe de lungă durată pentru absolvenții de psihologie, pentru certificarea ca aceștia să devină psihoterapeuți cu drept de practică la noi în țară. E un om foarte fain, a vorbit și pe scena evenimentului Roots, alături de Esther Perel, a fost acolo în grupul respectiv. E un om care abia așteptam să stau de vorbă, așa că dăm drumul conversației despre relații în era digitală. Bun, este o temă pe care eu o aștept de când am făcut flow pentru sezonul ăsta în parteneriatul cu pagina de psihologie, abia așteptam să ajungem la tema asta. Îți mulțumesc că ești cu noi. Și eu mulțumesc pentru invitație. Cu iubire și mulțumesc că te-ai incumentat la București, că povesteai. Avem multe de povestit. Hai să începem cu cum ne prezentăm și ne vindem în social media. Cum simți că se întâmplă treaba asta, de ce o facem, ce nevoie e în spate și cum să uită EFT-ul asta? Ne prezentăm cât mai bine. De fapt, asta știm că pe de o parte este bine într-un fel, pentru că avem ocazia să ne arătăm ceea ce ne-ar plăcea să vadă oamenii despre noi și poate uneori ce am observat este că putem să ne modelăm în felul ăla. Dacă oamenii încep să ne cunoască și să ne perceapă într-un fel, mai ales dacă începem să devenim din ce în ce mai cunoscuți, apoi devenim sau ne modelăm să fim în felul respectiv. Deci nu este un lucru total rău. Nu e total rău. Deci partea bună e că poți să ai un fel de avatar de ăsta aspirațional cu cum ai putea să fii dacă ai fi cea mai bună versiune a ta. Exact. Okay. Și când lucrurile merg bine și nu trec de o limită, asta este în regulă. Până la urmă noi toți vrem, putem să o numim motivație, avatar inspirațional, dar toți vrem să fim mai buni în felul în care noi credem că ar trebui să fim mai buni. În schimb, știm ce se întâmplă în realitate. Partea întunecată este că, pe de-o parte, ne uităm la oamenii din toată această media și vedem niște imagini la care noi nu putem ajunge. Ne comparăm cu ei. Relațiile sunt minunate tot timpul și oamenii aceia tot timpul pot. Pentru mine asta mi se pare extrem de periculos, ca și pentru mentalul nostru, să vedem că alții pot, arată foarte bine tot timpul, sunt tot timpul, de exemplu, din perspectiva mea a mamei, da? Sunt mamele care pot orice, sunt și frumoase și super femei de afaceri, dar și mami perfecte care le dau copiilor să mănânce bio și este foarte, foarte apăsător pentru noi. Eu cred că toate aceste imagini perfecte sau aproape de perfecțiune creează o mare presiune pentru noi toți. Și aici este partea mai puțin bună, să o numim, poate nu rea, dar mai puțin bună și această comparare continuă. Noi ce facem? Ne trezim dimineața și deschidem social media. Facebook pentru cei mai bătrâni dintre noi, așa? Insta, TikTok pentru cei mai tineri dintre noi și vedem imagini. Continuu, creierul nostru este bombardat cu imagini despre aproape perfecțiune, despre lucruri pe care oamenii le pot, arată foarte bine, etc. Nu te trezești foarte pozitiv. Eu mă gândeam la aspectul ăsta, apropo de comparație, că în trecut, eu mărturisesc că am o nostalgie față de perioada în care n-aveam rețele și ecrane. Okay. Am avut de curând un discurs la TED, la Baia Mare, unde am vorbit fix despre asta, că eu cred că e o incompatibilitate puternică între sistemul nervos, între sistemul nostru nervos și cum folosim tehnologia, nu tehnologie în sine. Da. Și arătam printre mai multe paliere de comparație, mă uitam la faptul că eu când eram copil, noi când eram copii, indiferent că e o diferență de vârstă, dar am copilărit fără ecrane. Eu am terminat liceul când, în 2007, când pe 9 ianuarie Steve Jobs lansa primul iPhone. Și pe 29 ianuarie devenea mainstream. 29 ianuarie 2007 avea acces toată lumea, putea să-l cumpere. Și gândindu-mă la comparație, asta cu cât a luat colegul, cu dacă el poate, tu de ce nu poți, era prezentă și atunci. Sigur. Dar comparația era totuși cu un grup restrâns, cu niște oameni care veneau din același spațiu și geografic și cumva socioeconomic, așa, nu erau niște diferențe uriașe între noi. Sau, mi-aduc aminte, am avut un coleg care la 18 ani a primit un X3, un BMW de la tatălui, dar era unul totuși, nu puteai să vezi asta constant tot timpul peste tot. Și simt să zic asta în deschidere și testez cu tine ideea că
sistemul nostru nervos are înclinația să evalueze constant unde suntem într-o ierarhie socială. Asta e în biologia tuturor mamiferelor, nevoia asta de statut. Problema în lumea digitală în care trăim și în social media în mod particular e că noi ne comparăm cu oameni de pe toată planeta, cu cea mai bună versiune a lor, 24 din 24, 7 zile din 7, și dacă device-urile ajung la copii în perioade de-astea critice de dezvoltare, despre care poate ne spui tu mai multe, acolo e cea mai mare problemă, că sistemul nostru nervos n-a evoluat să reziste la așa ceva. Și atunci eu ce-mi iau din ce ne-ai povestit tu până acum e că e bine că în online eu pot să creez tapiseria asta cu cum ar arăta cea mai bună versiune a mea, ca un mood board, ca un, cum să numesc astea de le punem pe pereți, cu cum ne-am dorit să... Vision board, mulțumesc! Cum mi-ar plăcea să arăt, cum mi-aș dori să mă îmbrac, unde mi-ar plăcea să călătoresc, asta e partea luminoasă. Partea mai puțin e comparația constantă cu toți cei din jur. Aș vrea să te întreb, care e nevoia sănătoasă psihică din spatele chestiei astea? Ce vrem noi de fapt să facem când ne primenim, ne prezentăm, ne vindem într-un anume fel în social media? Eu o să ajung tot la atașamentul meu. Super. Pe care îl știu, este că vrem să fim iubiți și valorizați. Până la urmă, chiar și eu, dacă stau să mă gândesc, dacă îmi pun o fotografii pe social media, o pun pe cea mai bună și dacă cumva, după ce m-am machiat, n-am pus niciodată o fotografie după ce m-am trezit imediat, da? Și există și este clar adictivă acest proces de like și de inimioare și devine adictiv. Și asta înseamnă, sigur că noi judecăm și știm că nu este bine, dar pe mine mă face să mă întreb de ce facem asta, pentru că noi tot ceea ce facem are un sens și ceea ce înțeleg eu este că răspunde la o nevoie foarte importantă a noastră și anume de a fi valorizați în primul rând, de a fi văzuți. Și cu cât suntem mai singuri în viața noastră reală sau mai puțin valorizați, dar nu singuri în sensul că nu este nimeni în casă, dar singuri în sensul că parcă nu ne vede nimeni prin casă sau pe la jobul pe care suntem, începem să investim și asta am văzut la mulți clienți de-ai mei. Investesc foarte mult în imaginea lor de pe social media, unde primesc această validare sau tot felul de comentarii care sunt extraordinar de pozitive pentru ei. Validarea asta eram curios, e cu like-uri și vizualizări și zona asta sau e și o formă de interacțiune acolo pe care o vezi la ei? Uneori este, mai ales acum cum Facebook-ul și-a schimbat foarte mult formula, mulți spun comentează ceva. Dacă știi că vrei să ajuți persoana respectivă, vei comenta pozitiv, desigur. Și ușor începe să devină din imaginea ta de sine, adică lumea îți spune, arăți foarte bine, ai vorbit foarte bine. Și e clar că avem nevoie. Oamenii, asta vreau să spun, nu fac nimic degeaba, nu fac nimic pentru că nu există nicio logică în spate. Poate nu o găsim noi, dar eu în social media o găsesc foarte mult și anume că ne validează anumite nevoi care nu ne sunt validate și noi știm că nevoile principale de atașament sunt de iubire, de acceptare și de valorizare. Și cum noi în viața de zi cu zi care este extrem de rapidă, nu prea mai avem timp să facem asta. Câți dintre noi au timpul ăsta de a te duce la un prieten și să-i spui, măi, uite ce am văzut că ai făcut, îmi place foarte mult cum te prezinți sau am fost la un talk al tău sau la un proiect sau... Nu facem asta, îi dăm un like sau îi dăm o inimioară și atunci ne găsim de aici această nevoie și ne o împlinim și social media, apropo de creierul, mai ales al copiilor, ce se întâmplă este că ne dă instant gratification. Da? Care este foarte plăcută pe de o parte și se întâmplă instant. Numai că ceea ce observ eu la copii, ce se întâmplă cu creierele care încă nu sunt destul de stabile, noi nu avem o rețea neuronală stabilă, nu au sistemul de atașament construit. Ce înseamnă atașament? Imagine de sine și imagine de ceilalți. Adică cine sunt eu și știu în interiorul meu că sunt, nu cine cred că sunt și cum mă raportez la ceilalți. Sigur, copiii, adolescenții sunt în construcție și când vine această instant gratification
ei devin adictivi. Și ce se întâmplă foarte rău și observ la tinerii din ziua de astăzi este că nu mai au răbdare pentru viața reală. Viața reală se întâmplă lent. Spuneam că am vorbit despre fiica mea și spuneam că unii dintre cei care stau foarte mult pe ecrane nu au răbdare să mai scrie profesorul pe tablă. Pentru că îți imaginezi care e diferența de ritm dintre ce se întâmplă. Da, nu? Eu îți spun la persoana întâi, ca să nu o punem doar în cârca copiilor. Eu observ la mine că am momente când n-am răbdare cu cât îmi ia să scriu de mână ceva. Da. Pentru că tastez mult mai repede decât scriu de mână. Și în momentul în care îmi vine o idee, de exemplu, nu știu, pentru documentarea unui episod sau niște slide-uri sau ceva, observ dacă trebuie să scriu de mână, că începe să apară o doză de frustrare că nu pot să scriu mai repede. Asta e un exemplu. Alt exemplu, și asta mi se pare foarte relevant apropo de gratificarea instantanee de care vorbeai. Deci dopamina asta ieftină. Faptul că primim constant stimulare, dar e o stimulare care nu duce la împlinire, nu duce la formare de abilități, nu duce la nimic de valoare. E pur și simplu junk food. Exact. Ce observ și la adulți și se vede și în cinematografie, că a scăzut mult durata secvențelor în filme. Dacă te uiți la cât durează o secvență, cât e camera pe un om care joacă, a scăzut de la 10 de secunde la secunde. Ceea ce spune ceva, că trebuie să se schimbe tot timpul ceva ca să rămână atenția acolo. Acum, din perspectiva ieftin, înțeleg așa, că emoția primară sau nevoia primară e asta de a fi văzut și acceptat. Întrebarea următoare, Simona, e dacă fie ca adult, fie dacă ești copil, dacă ai parte de a fi văzut, a fi acceptat, dacă, Doamne ajută, ai părăsit copilăria cu un atașament securizant sau ai virat către el în viața adultă, nevoia asta de primenire, expunere, tunare și așa mai departe în social media, în identitate digitală, crezi că scade sau ai observat în rândul clienților că e mai redusă? Pentru că ai rămas cu noi până acum, sunt sigur că ai găsit ceva interesant și relevant pentru tine în conversația asta. Dacă simți să ne oferi o formă de mulțumire pentru conținutul de pe canal, cel mai simplu mod și cu 0 costuri pentru tine este să ne ajuți cu un subscribe și cu un mesaj în comentariile de mai jos. Ne motivează să știm ce anume găsești valoros în episoade, iar numărul de subscriber contează și pentru parteneri și pentru sustenabilitatea proiectului. Înseamnă mult pentru echipa noastră și ne ajută atât la moral, cât și la a aduce informația asta la cât mai mulți români. Așa că hai să facem asta împreună. Îți mulțumesc tare mult și acum revenim la episod. Da, cu siguranță. Ce înseamnă de fapt acest atașament securizat? Ești mai centrat în interiorul tău. Tu știi și numai că știi, simți, pentru că e o diferență între a ști și a simți. Da? Mulți clienți îmi spun, eu știu că părinții mei mă iubeau. Și eu le pun întrebarea, eu îi întreb când te-ai simțit iubit. Ei îmi spun, eu știu că ei mă iubeau și eu le spun, adu-ți aminte, dacă poți să-ți aduci aminte un moment sau un eveniment, o atingere când ai simțit iubirea și uneori încep să plângă. Deci e o diferență între știi și simți. Cu atașament securizat, ca să mă întorc la ce m-ai întrebat, simți cine ești. Ești conștient și cumva trăiești cu cine ești tu în realitate. Da? În realitate nu înseamnă că ea nu poate fi schimbată în bine. Da? Adică uneori suntem conștienți și de poate mai puțin calitățile noastre sau poate defecte sau la ce trebuie să lucrăm. Dar sunt mai conștient și am imagine de sine pozitivă. Imaginea de sine pozitivă nu înseamnă că eu cred că sunt foarte bun în toate, ci sunt conștient de cine sunt, dar asta nu mă duce în rușine atunci când se întâmplă ceva nasol. Greșesc când nu iese. Asta e diferența. Pot să mă simt vinovat. Vinovăția din perspectiva mea este bună. Mă scuzați că unii nu sunt de acord, dar eu cred că este bună pentru că îmi dau seama că uneori pot face lucruri care au un impact negativ și trebuie să le schimb. Dar nu mă duc în rușine. Asta este diferit. Și atunci, dacă sunt atât de grounded, de împământat, în sensul în care știu și simt cine sunt, îmi dau seama de avantajele, dezavantajele, defectele, calitățile mele,
în primul rând că nici nu cumpăr în ghilimele atât de tare ceea ce mi se spune în social media. Eu știu că uneori e o imagine și eu știu despre fotografia mea că a fost foarte bine făcută, da? Dar nu cred și nu iau ca imagine de sine, adică nu o integrez dacă știu sigur cine sunt, da? Deci mai puțin o să caut aceste validări externe, continue. Mai testez cu tine ceva. E un psiholog pe care îl cheamă David Buss, care e așa supranumit părintele psihologiei evoluționiste. Eu am auzit discuția asta la el într-un episod cu Andrew Huberman, în podcastul lui Huberman, după aia am citit și o carte scrisă David Buss care se numește When Men Behave Badly, în care el povestește printre multe altele despre ce mint în online fiecare dintre cele două sexe. Și spune așa că bărbații mint despre înălțime și bani, iar femeile mint despre greutate, în general. Și de ce aduc asta în discuție? Pentru că din ce descrie el, pare că noi în mediile astea încercăm să scoatem în evidență la noi nu doar cea mai bună versiune a noastră intrinsec, ci o versiune a noastră care să fie mai atrăgătoare celuilalt sex. Da. El se uită la asta mai ales în contextul de dating, împerechere, iubire romantică, zona asta. Și de ce aduc asta în discuție? Odată că, el povestește în restul cărții și ce găsim noi în mod universal atrăgători unii la ceilalți și la ce ne uităm în mod diferit și acolo cumva ce descrie că bărbații se uită disproporționat de mult la predictori din ăștia despre dacă o să fie o mamă bună în sensul de genetică, dacă o să putem face copii, iar femeile se uită la capacitatea de a produce și întreține și îngriji familia odată ce ea apare, nu neapărat să ai bani, dar să fii industrie, să fii întreprinzător, să poți să te descurci, să ai inițiativă, zona asta. Întrebarea de ce aduc asta în discuție aici e că dacă eu mă prezint mai bine decât sunt, cu înălțimea, cu greutatea, cu cu contul din bancă, pun cum sunt oamenii ăștia care închiriază o mașină ca să-și facă poze cu ea. Poate ai văzut, închiriază Ferrari-uri sau am văzut, dar n-am știut. It's a thing, e o chestie, închiriază mașini scumpe să pozeze cu ele. Și acolo, evoluționist așa, putem să înțelegem de ce fac asta oamenii. Dar eu totodată la ce cred că duce și testez cu tine asta e și la foarte multă lipsă de încredere ulterior, că dacă eu mă îndrăgostesc sau mă simt atras de cineva care se prezintă semnificativ mai bine decât descoper că e, asta pe termen lung, mai ales dacă eu, o să vorbim și despre dating apps, trăiesc asta în mod repetat, ajung să-mi pierd încrederea în general, adică mi se instalează un model mental în care când eu văd ceva, să zic, oare chiar e așa? Sigur, asta. Observi în cabinet, în munca ta, observi o scădere a încrederii odată cu proliferarea asta a ecranelor și a rețelelor? Da, a încrederii este o scădere și a prudenței este o creștere. Vreau să știu sigur și de asta stau destul de... și cred că vorbeam puțin despre faptul că ne atașăm mai greu și nu ne mai solidificăm. Vorbeam despre iubirea asta lichidă, liquid love, în care sunt în așteptare să văd dacă mă atașez sau nu, până observ dacă persoana cu care mă întâlnesc, care pe eu știu ce rețea de socialitate arăta foarte bine din mai multe puncte de vedere, dacă e pe bune. Și asta mă face să stau în așteptare, sunt mai prudent, deci nu sunt vulnerabil. Asta ne arată că de fapt nu avem deloc premizele unei conectări reale. Cu adevărat, adică vreau să încep și în general noi începem relațiile cu încredere infinită de obicei, atunci când începem relația și ne place de celălalt. Cu încredere sau cu speranță? Și speranță, dar și încredere. Okay. De-aia noi spunem că există dragoste sau luna oarbă sau cum să numește. Da, honeymoon, toate lucrurile sunt bune, nu le vezi și te întrebi oare cum n-am văzut. Noi observăm de altfel că lucrurile care de altfel pare că ne completează și ne plac la celălalt. De exemplu, când vorbim despre complementaritatea atașamentului, da? Un atașament anxios va căuta un atașament evitant, evident,
pentru că la început ne place. Wow, ce persoană cerebrală, independentă, așa. Și deodată aceea devine lucru care mă deranjează cel mai tare și provocarea cea mai mare, evident. Ce persoană senzitivă, care e doar de mine, care vrea cu mine, dar nu poate fără mine. Nu mai poate fără mine, exact, da? Deci... atunci există partea asta care este normală, de căutare și de expansiune a speranței, a încredere, ne place. Și este bine așa, pentru că avem perioada nu asta de curtare și de izolare, când cei doi stau doar împreună și le place doar unul de celălalt și așa mai departe. Asta creează o bază de conectare, de atașament. Sigur, după aceea, în relațiile de lungă durată, când lucrurile se așează, observăm și, de fapt, eu zic că asta face o relație de lungă durată să fie stabilă, când poți discuta, fără să te desparți, să nu fie o dramă, despre și lucrurile care nu funcționează. Asta eu zic că e esența. Acum, în momentul în care ești prudent și în care te-ai fript, să zic așa, de mai multe ori, cu diferența dintre iluzii și realitate, atunci nu prea poți să investești. Da? Rămâi prudent tot timpul. Ce înseamnă prudent? Eu și când predau uneori spun, când noi ne creăm un gărduț în jurul inimii, că asta înseamnă prudența. Nu vreau să fiu vulnerabil, nu mă deschid pentru că nu știu, am mai avut surpriza neplăcută că ce era în social media am aflat după jumătate de ani că de fapt nu e adevărat, ceea ce e foarte mult, da? Dar când avem un gărduț sau inima noastră stă într-un castel, este bine că e un castel și ne apără. Și atunci ne apără de dureri, de dezamăgiri, de respingeri, dar în același timp ne apără și de iubire. Pentru că, așa cum spun atunci când predau, castelul ăsta nu știe să-și deschidă o ușiță atunci când iubirea este reală și ar putea să ajungă ceva bun și spre tine, ci el stă acolo. Deci, pe de-o parte își face treaba foarte bine, pe de altă parte ratăm relații care ar putea deveni reale și adevărate. Și ăsta este un efect, pentru că atât de tare noi știm deja că și noi ne vindem ireal, că și noi vindem altceva decât suntem, deci ne așteptăm că și în partea cealaltă s-ar putea să fie multe lucruri spuse umflați viu, așa, da? Construind pe ideea asta, următorul punct din ce ne-am propus noi să vorbim e despre jocuri psihologice jucate în online. Și dădeam exemplu aici când am făcut documentarea cu cine scrie primul, a văzut și nu răspunde, apropo de ghosting-ul meu, comunitatea, că îi întrebam lucruri și nu răspundeau, postez ca să-l fac să reacționeze și ne spuneai tu că astea sunt forme moderne de protest de atașament. Da. Ce vreau să te întreb e ce e protestul de atașament și de ce contează să știm despre asta? Știm atașamentul. Atașamentul e simplu, este înscris în codul nostru genetic. Eu zic că mereu așa, mai putem să ne luptăm cu el și să-l facem debate. Acum, noi trăim niște timpuri foarte bune. Eu, pe timpul meu, când am început eu să vorbesc despre atașament, nimeni nu credea în atașament, pentru că nu era un concept atunci. Iubirea, atașamentul, încă nu era. Acum de ceva ani, să zic 5-6 ani, este un boom. Adică noi chiar credem și sunt foarte mulți care vorbesc și mă bucur că, băi, la toate... prima întâlnire ești întrebat ce stil de atașament ai? Da? N-am știut. Se mai întâmplă, înțeleg. Sau oamenii s-au deschis la asta, au apărut, iată, podcasturi, cărți, conversații pe tema asta și a devenit cel puțin în bulă parte din jargonul comun. Și e bine. Da. E bine pentru că mergem înspre natural. Noi putem să ne luptăm și să spunem eu nu sunt așa, sau putem să acceptăm, dar noi suntem făcuți să fim împreună, pur și simplu. Asta este. Și atunci ce mai știm este că există și un proces foarte predictibil al deconectării. Deci atașamentul e bun atunci când suntem aproape, când ne deconectăm există un proces predictibil, care este la fel și la mamă-copil, cum e și în atașamentul romantic. Ok, cum arată? Prima dată avem protestul. Adică dacă tu mi oferi ceva și îmi place, nu? Și este ceva frecvent, da? Adică, de exemplu, mi-aduci cafeaua la pat în fiecare zi. Când nu mai apare cafeaua, am să protestez. Nu foarte tare, dar am să spun cafeaua, știi cum e? De ce s-a întâmplat ceva, adică așa. Deci protestul este cel mai sănătos comportament din perspectiva mea. Cel mai sănătos, pentru că arată foarte multă încredere în celălalt.
În forma în care ai exprimat totul, să spui că ai nevoie, că mai sunt, nu știu, te întreb, testez dacă e așa. Eu am trăit și forme pasiv-agresive de protest, în care nu știu ce te-a supărat, dar parcă îmi spui Paul în loc de iubitule sau alte lucruri care mie îmi dau cumva de înțeles că nu suntem bine, dar nu știu de ce nu suntem bine. Da, este un protest. Tot e un semn. Este un semn foarte bun, pentru că tu l-ai prins. Iată că tu știi și poți să întrebi. Nu știi de la ce, un caz la altul. Nu știi ce specific, dar poți să întrebi, pentru că despre asta e, despre a vorbi direct. Ești ok? Am senzația că este ceva, nu-mi dau seama ce, dar te rog să-mi spui că așa simt între noi. Deci protestul este cea mai sănătoasă formă. Eu iubesc protestul, deși nu ne place și nu ne place nici când vin în cabinet, pentru că ei sunt turați când protestează, dar în același timp ne arată speranță. Speranță și încredere în celălalt. Nu e să protestezi nici în stradă dacă nu cred măcar 10% că se va întâmpla ceva. Există speranța de a accesa pe celălalt, de a-l accesa. Am să-ți spun în speranța că vei auzi, că vei schimba, etc., etc., etc. Deci nu ne place, dar mie îmi place protestul. Asta e prima etapă. Dacă în schimb, iată, tu ai prins că se întâmplă ceva și atunci ai putea să adresezi asta. Dacă, în schimb, din diverse motive, că suntem prea distanțați, că, în fine, sunt multe, nu se răspunde la acest protest. Deci protestul este un semnal de a răspunde, este o invitație către răspuns. Apare comportamentul de agățare sau clinging, da? Pe care îl știm. Și anume devine un protest, dar este un protest intens, un protest strident. Și atunci, dacă ne gândim la copilul care nu poate fi lăsat la grădiniță, toți copiii plâng. Protestul, din nou, e foarte bun. Eu mă îngrijorez de copilul care e dus prima dată la grădiniță, se comportă ca și cum mama nu exista niciodată pe acolo, da? Dar ei se pot liniști. Dacă mama și apoi partenerul nu știe să-mi răspunde sau nu aude din diverse motive, nu-mi răspunde, devin din ce în ce mai intens în căutare. Cum arată asta concret într-o relație de cuplu? Suspiciune continuă, da, acele scântei care apar de nu știi de unde, da, dar mai ales suspiciunea, da, sau nu te duci acolo, nu fă aia, nu pleca. Control, da, cu cât controlul este mai mare, apropo de femeile controlatoare, că aud foarte femeile sunt controlatoare, pentru că în general femeile au un atașament anxios. Anxietatea vine din ambivalență ca și creștere, adică când a primit iubire, când n-a primit, și impredictibilitate, ceea ce este extrem de periculos pentru creierul uman. Noi iubim predictibilitatea, deși noi ne place tot timpul aventura, nu este așa. Da? Și atunci va trebui să stau tot timpul și să înțeleg că singura formă de a avea grijă de mine este să controlez eu ce mi se întâmplă. Pentru că ceilalți pot fi sau nu pot fi. Și atunci apare controlul. Da, în majoritatea cazurilor, nu tot timpul, atunci când apare agățarea, adică când apare ce, de fapt? O dorință și o durere la care nu se răspunde. Și nu odată, să ne înțelegem, noi nu vorbim despre o excepție, ci în mod repetat, consecvent, frecvent, pe un termen lung de timp, eu nu mai primesc răspuns la nevoile mele și atunci devin din ce în ce mai turat, da? Anxietatea este acolo și controlul telefonului, unde te duci, de ce, pentru ce, de ce ai stat atât de mult. Deci toate aceste comportamente care nouă ni se par exagerate și sunt foarte ușor de judecat, știu asta, da? Și punem multe etichete, ești toxic, ești controlator. De fapt, au o foarte mare logică în spate și anume, dacă ți-e sete, protestul spui, aș vrea un pahar cu apă, mi-e foarte sete. Dacă tot nu ți se răspunde, ce să faci? O să faci urțel, da? Ca să reușești să supraviețuiești. Până aici, totuși, că sunt două etape, am zis, protestul și agățarea. Până aici, în schimb, aș spune eu că tot e bine. De ce? Ele toate au în spate speranța că celălalt va răspunde. Și aici avem speranță. Nu? Păi avem, că de asta. Numai că țipăm puțin mai tare, că ne temem că poate n-aude. Și atunci țipăm. Dar apoi următoarele două etape sunt cele ele se numesc de depresie
Da? Și știm. Cel puțin la mine clienții care sunt deconectați de foarte mult timp în cuplu, da. Dacă nu amândoi, măcar unul este pe tratament psihiatric și sunt diagnosticați cu depresie. Deci la propriu. Da. Nu e o metaforă că intri într-o vale întunecată relațional unde mai intri într-o vale întunecată. Ok, deci și la când propriu intri într-o vale întunecată, este de fapt depresie. Acum că depresia nu este cronică și nu este medicamentată, pentru că depresia nu este la fel la toată lumea, da? Că este un episod depresiv sau o depresie cronică care este tratată, dar se numește depresie. Și aici, ca oamenii să poată să identifice ușor dacă sunt în spațiul ăsta, lipsă de energie, amorțeală, sentimentul că nu există speranță, exact. Sentimentul că n-ai de ales sau că ești neputincios, că n-ai ce să faci. Resemnare. Da. Ei ca și cuplu, așa. S-ar putea să pară mai cuminți, ca să zic așa, adică pentru terapeut, ei pot spune că noi ne certam acum 15 ani. Acum nici nu mai spun, că n-are rost, da? Dar și nu, acesta nu este un efect al unei construcții sănătoase a relației, că sigur sunt care spuneau la tinerețe ne certam, dar noi am trecut prin niște conversații, am înțeles niște lucruri unul despre celălalt, asta e total ok, să nu fiu înțeleasă greșit, nu trebuie să ne certăm o viață. Dar atunci când vine această lipsă de energie, pentru relație, de fapt e o lipsă de energie pentru relație, eu nu mai sper, ce rost are să bat la o ușă de care sunt sigură 100% că e închisă. Nu mai are niciun sens, nu mai bat. De aceea uneori în terapie, când vin cel puțin la mine, vin în stadiul ăsta, care e un stadiu care pare mai cu minte, adică mai puțin întreabă pentru terapeut. Mai puțin încărcătură energetică, că nu stai emoțională. pe ei, să-i controlezi tot timpul, dar de fapt e mai trist, pentru că ce înseamnă? Au parcurs mai multe stadii ale deconectării. Au fost de mai multe ori dezamăgiți, da? Și de multe ori vin în felul ăsta, ei atunci raportează distanțare, nu mai raportează certuri și conflicte, dar îi vedem că, și spun, avem insomnii, dacă, cum am zis, dacă nu amândoi, măcar unul din parteneri. Dar deseori am ambii parteneri, că durerea se simte în același timp, da? Și încep terapia și ce să vezi, surpriză, încep să certe. Iar să mai energizează și ajung la 2. Da, numai că ei se sperie, nu? Bineînțeles, wow, de când era la terapie am început să ne certăm. Okay. Ce înseamnă? Arată speranța, da? Pentru că fiind o terapie bazată pe atașament, ei vorbesc despre iată ce în spate, iată ce speram, iată eu când te văd așa nu mi-e indiferent, deci practic dai puțin energie, da? Și celuilalt, apare speranța, apare protestul, da? Iar ultimul stadiu, în care de altfel nici nu prea mai ajung în terapie, cel puțin la mine, este detașarea. Detașarea este o formă foarte dureroasă în care tu faci față durerii și chiar depresii. Sunt foarte multe persoane care ies din depresii prin detașare, dacă are sens ce spun, da? Pentru că depresia ce este? O lipsă de speranță, o durere continuă. Da? Un dor, un longing, da? Un dor, o tânjală după cele și pe urmă simți durerea în plex că de fapt niciodată nu o să ai, ceea ce e foarte, foarte rău și să duci în stimă de sine, în toate și la un moment dat sistemul nervos face un asemenea switch în care spune nu mai îmi trebuie, da? Nu mai îmi trebuie și se detașează, adică pentru că nu te mai doare. În momentul în care nu mai ești atașat, faptul că celălalt nu-ți dă, nu mai este o problemă. Numai că în acest stadiu, din păcate, acum că vorbim despre ce fac eu în cabinet, nu prea se mai poate face nimic. Detașarea nu este o decizie ușoară. Este o decizie și nu e o decizie conștientă. Și nu vorbim neapărat de detașarea fizică, mă despar, plec din casă, plec din relație, ci pot să fiu prezent în relație, casă, cuplul ăsta în continuare. Cum ai zis tu, nu mai îmi trebuie, nu mai sper, dar nici nu mai vreau.
Exact. Nu mai sper, dar nici nu mai vreau și nu mai simt, pentru că atașamentul e despre a simți. Și de multe ori întreb, ca să-mi dau seama dacă e detașare, întreb clientul pe care îl simt în felul ăsta, dacă s-ar întâmpla, prin magie, știu că ești plin de dezamăgire și lucrurile s-au întâmplat în felul ăsta și nu-i vina niciunuia și așa, dar să-ți presupunem, să-ți imaginezi că partenerul ăsta care poate te-a dezamăgit, ar deveni ceea ce ți-ai dorit tu acum 5 ani, 10 ani, adică ar putea să fie alături de tine, ați putea trece prin conversațiile dificile despre care spune, ai vrea, adică ți-ai imagina și cei detașați spun nu. Cei care sunt în depresii sau spun, dar nu cred că se întâmplă. Ok, nu crezi că se întâmplă, asta e ok, I can work with that. E normal să nu crezi dacă tot ai avut atâtea încercări care au eșuat. Dar cei detașați spun, și dacă așa, îmi pare rău, dar nu. Chiar dacă ar fi perfect, acum eu nu mai pot. Ok, foarte util. Nu mai pot. Și aia e detașarea. Și din păcate, sigur că atunci când partenerul află, că uneori partenerul celălalt de-abia atunci află că se întâmplă ceva, din păcate. Și ăsta e de obicei partenerul evitant, ca să spunem adevărul. Care află abia atunci că nu era conectat, află că n-a e fost atât pe fază de rău. pentru ăla, da. Pentru că evitanții, având asemenea mecanisme atât de lucrate și experimentate și antrenate în timp de a suprima, ei nu vor să intre în contact cu realitate și o înțeleg de ce, nu e o judecată. Și când, de exemplu, partenerul le spune ne despărțim, intră într-o panică primară pentru că nu înțeleg, chiar a fost atât de rău, dar am crezut că doar nu ne înțelegem. Dar, din păcate, etapa asta face aproape imposibilă terapia, de exemplu. Da? Deci, asta spuneam cu protestul, că am plecat de la cei cu protestul ăsta online. Da? Exact. Asta, înțelegând etapele, deci când apar comportamentele astea de preocupare legat de cine scrie primul, am văzut că nu răspunde, postez ca să obțin o reacție sau lucruri de felul ăsta, asta arată că suntem ori în unul, ori în doi, ori la protest, ori la agățare, că e speranță și că eu fac cumva ceva ca să-ți atrag atenția că am nevoie de tine, de conectare, de... Okay? Transmis semnale care mă gândesc că te vor activa, te vor trigărui. Dacă eu mă gândesc că eu o să postez acum ceva pentru tine și tu nici nu te uiți, nu mai postez, dar de fapt am nevoie de o reacție sau de o reasigurare, mă simt în nesiguranță, da? Nu știu sau mi se pare prea vulnerabil, ori nu știu, ori prea vulnerabil să vorbesc direct cu persoana, cu partenerul, să spun, uite în ce situație sunt eu, așa? Și atunci încerc ce? Orice, noi încercăm, pentru atașament noi facem orice. Nimic nu-i prea mult ca să câștigăm atașamentul, să fim în relații și să ne reasigurăm. Și atunci postez chestiile astea, așa, un poking, da? Dar speranța bași bățul prin gard. Exact, bași bățul prin gard. Și, de fapt, care este efectul pe care eu mi-l doresc când fac asta? Evident, este să-mi răspunzi într-un fel. Uneori, din nesiguranță, sunt foarte multe relații digitale în care tu, de fapt, nu știi ce se întâmplă cu celălalt. Și am mulți clienți care îmi spun, mai aș vrea măcar să-mi spună ori așa, pentru că, din nou, impredictibilitatea este foarte greu de suportat pentru creierul nostru. Deci este foarte greu. Și uneori, deși ne place să suntem atașați de persoana asta, faptul că stăm în aceste ape tulburi ne doare mai tare decât dacă am ști, cum zicem noi, ori e albă, ori e neagră, da? Și atunci ce fac? Fac acest poking, da? Apăs niște butoane până ar apărea un răspuns, pentru că noi avem nevoie de răspuns. Dar vreau să te întreb aici ceva. Și văd că avem o întrebare și de la Ioana din comunitate, și din acel punct încolo nu se mai poate face nimic. Cere o confirmare la detașare. Nu prea. Răspunsul Ioana, nu prea. Nu vreau să dau răspunsuri așa, că eu niciodată... Dar în experiența ta, când ajungi acolo... a venit în urma unui proces foarte dureros, n-a fost așa odată, da. Mă întorc un pic la jocurile astea din online și la... Eu am auzit persoane care fac asta conștient. Nu că... Nu, efectiv pe față, cu deliberare și cu plan. Postez asta ca să obțin reacția asta sau ca să vadă că nu știu ce. Fie că s-au despărțit și sunt în continuare poate dornice sau dornici de reconectare. Întrebarea aici e cum navighezi cât mai sănătos
genul ăsta de tentative, că înțeleg că ele sunt fundamentate într-o nevoie legitimă de reconectare, care e și predictibilă, e documentată, vorbim ori de protest, ori de clinginess, de agățare. Da. Eu dacă sunt într-o relație cu cineva care face asta, să zicem, și înțeleg de unde vine, dar tot mă enervează foarte tare. Cum adresez asta? Pun cărțile pe masă și spun, eu înțeleg că ai nevoie de mine, de atenție, că vrei să-mi comunici ceva, hai să vorbim. Și în cazul în care persoana cealaltă, uite, mie îmi vine în minte și bărbați și femei acum, făcând o retrospectivă, care nu văd nimic în neregulă cu genul ăsta de jocuri. Adică li se pare că așa se face. Așa se relaționează. Și în situația asta mă întreb, dacă cineva ne urmărește. Zice, eu am înțeles că e o nevoie legitimă în spate, că e o tentativă de reconectare. Dar sunt în relație cu cineva care, de obicei bărbatul este acest cineva, care nu prea lucrează cu el, nu ascultă podcast-uri din astea. Dacă eu încerc să deschid o conversație și iar ai ascultat, iar ai fost la vreun curs de ăla sau iar ai ascultat vreo... Inconștientul, cum ar veni, cum e gluma aia pe Facebook. Și cum, în experiența ta, cum tratezi asta? Cum poți să adresezi asta? Nu tratament terapeutic, ci how do you deal with it? Cum o gestionezi? Eu vorbesc despre relații. Știi cum e? Depinde în ce stadiu este relația. Dacă este o relație doar de tatonare, e foarte greu. Okay. Da? Pentru că, de fapt, ce nu știm noi în aceste... Și asta aud foarte mult la clienții mei mai tineri, că există acum un fel de relații în care, de fapt, sunt blurry. De fapt, noi nu avem granițe și nici reguli. Noi nu știm ce suntem, dacă suntem, cum suntem. Și atunci există această presiune de a nu pune cărțile pe față. Pentru că răspunsul meu e simplu. Singura posibilitate de a face relații sănătoase este de a discuta despre tot ceea ce ne deranjează într-un mod vulnerabil. Adică, uite ce se întâmplă cu mine, știi? Eu observ aceste semnale, nu știu ce vrei să-mi spui, poate este ceva, spune-mi ce este ca să auzi și eu îți spun dacă pot. Dacă să facem asta, trebuie să fim destul de investiți sau disponibili la efort, adică opusul gratificării instantanee, cât să fim dispuși să purtăm conversația asta. Exact. Asta de aici ajungem, că depinde de relație. Dacă este o relație mai stabilă în care noi am hotărât că vrem să investim, lăsăm jocurile, aș spune eu, pentru că ele, de fapt, în spate arată că sunt niște lucruri de discutat. Există o nesiguranță, eu nu știu în ce fel de relații suntem. Îmi dai semnale ambivalente. Când îmi spui că vrei să fii cu mine, vii la mine acasă, dar apoi dispare o săptămână și îmi spui că n-am de ce să-mi dai explicații. Și atunci aș vrea să fac vizibil. Uite, nu înseamnă că faci ceva rău sau bun, dar pentru mine asta nu e în regulă, adică nu știu, mă face să mă simt tot timpul anxioasă, etc. Dar asta e evident pentru relațiile în care s-a investit un pic, în care, de fapt, baza este atașamentul. Cei doi sunt atașați, doresc să conecteze, să construiască. Poate construiesc în felul ăsta mai modern, în care hai încă să nu ne... să nu ne dăm o etichetă ce fel de relații suntem, să nu ne impunem reguli. Și totuși există acolo dorință de a construi. Dar acolo unde nu știm deloc sau spuneam că există și era asta în care și există teoria asta a oportunităților infinite, se numește. O avem pe listă. Da, adică dacă eu sunt acolo unde, dacă tipa asta, că acum spuneam că poate femeile sunt mai doritoare de stabilitate și dacă asta mă deranjează cu unde ai fost, unde ai plecat, de ce nu mi-ai răspuns de 4 zile, ceea ce mie mi se pare îngrijorător. Dacă petrecem o săptămână împreună și apoi 4 zile silence, este îngrijorător, deci mi se pare normal ca persoana respectivă să devină un pic nesigură și anxioasă, da? Dar dacă eu nu vreau asta, pentru că eu am altă nevoie, eu ca bărbat sau am altă nevoie în relația asta, atunci nu vreau să investesc, pentru că la un swipe sau așa mai există infinite oportunități. Sau aparent. Aparent există. Adică mai sunt atâtea femei care par, apropo de cu ce am început, care se prezintă ca fiind libere în gândire,
deschise, exact, just wanna have fun, deschise, iarba e mai verde, da? Atunci spun, ok, atunci mă detașez din partea asta și investesc într-o parte unde aș putea să fiu cu toate lucrurile astea. Dar să dăm un mesaj foarte clar. Toate relațiile, dacă vrem să avem vreodată o relație, se vor desfășura în felul ăsta. Avem nevoie de siguranță, avem nevoie de stabilitate și avem nevoie să știm, să fim în safe unul cu celălalt și să discutăm. Astea sunt doar începuturi de relații. Da, e ca și cum mergem în tasting menu. Este foarte bine. Hai să întreb ceva foarte concret și aplicat. Dacă eu sunt, să zicem că acum vorbim pentru oamenii care sunt singuri. Da. Cei care sunt în relații unde trăiesc deja niște atașament, au o miză cu partenerul respectiv, au clădit ceva, au ceva de protejat, au înțeles etapele, poate să uită cu niște ochi mai blânzi, cu mai multă compasiune la protestul sau agățarea luilaltă. Dar dacă suntem singuri și fie că suntem pe aplicațiile despre care imediat urmează să vorbim, fie că întâlnim oameni la evenimente, la job și așa mai departe și observăm că joacă jocuri. Are sens să continui dacă observi asta de la început? E un red flag în opinia ta unde, dacă chiar în perioada de tatonare începem cu care scrie primul, cu idei din astea, nu-i scrie 3 zile. Știu, am început să revăd, știu că Adrian o să intre în depresie acum, colegul meu, că iară pun o întrebare care e de fapt o relatare. Nu să trebuiască să o retrag, dar vreau să-ți dau exemplul ăsta. Te rog. Mă uit la Sex and the City ca la un atlas al patologiei. Dacă vezi serialul, încheie asta. Da. Unde erau toate regulile astea cu chiar dacă îți place, nu-i scrie tu prima, nu-i da de înțeles. Lucru care mie mi se pare extraordinar de nociv și toxic. Dar hai să zicem că întâlnești pe cineva, îți place, dar observi asta, că e bărbat, că e femeie, e mai puțin relevant. În opinia ta, cu toată experiența pe care o ai uitându-te la relații, la atașament, dacă asta se întâmplă încă de la început, ce facem? Asta se întâmplă mai ales la început, aș spune. Pentru că atunci n-ai nici chef să vorbești și n-ai încredere, n-ai siguranță și tatonezi. Exact, cuvântul tatonare este asta, mici poking-uri, da? E așa, jocul dintre cei doi. Aș spune că n-aș vrea să renunț, eu personal. Okay. Nu cred că este un red flag. Cred că este foarte mult hrănit de, cum ai zis tu, de mass media, de tot ce se întâmplă. Sunt atâtea cărți. Acum o să fiu eu critică, dar m-am săturat să văd cărți care se citesc în 5 minute cu reguli sau, chestii, așa, sfaturi pe pâinică, sandwich de cum să-l ții, cum să-l ai, mai ales pentru femei, pentru că ele sunt mai consumatoare. Corect. Da, din păcate, ceea ce arată de fapt arată nevoia de conectare, mai puternic și mai ales de stabilizare. Ele doresc să stabilizeze relația. Stabilizare, certitudine. Exact. Nebunește-l în 3 zile, fă-l al tău, fă-l așa, nu știu ce. Și, din nou, instant gratification. Ne este mai ușor să investim în, nu-i scrii 3 zile, îmbracă-te nu știu cum și ieși la club și el să te vadă, decât, de fapt, să investim în ceea ce este singura posibilitate reală și anume cum ar fi să discutăm. Să discutăm fără să avem speranța am să-l conving, am să o conving să facă cum doresc eu, ci hai să vedem care este realitatea noastră și pot să accept. O discuție, de fapt, ce este? Este o conversație în care o să aflu niște lucruri despre tine. Adică poți să îmi spui, eu nu pot să-ți ofer, știi? Lucru care mie mi se pare că e ceva foarte rar și prețios în lumea în care trăim noi. Abilitatea și disponibilitatea asta de a conversa, de a te deschide. Mi se pare că e specie rară, așa e. Paul, de asta suntem noi aici. Să le spunem oamenilor că, în realitate, asta căutăm. Chiar dacă, de ce tot mergem pe toate dating-urile, în afară de partea sexuală, pentru că sunt oameni care caută doar varietatea asta sexuală. E ok dacă asta își doresc, obțin, dar după aceea când începi să mai dai mesaje și să mai investești, e clar că nu mai este despre varietate sexuală. Tu cumva
ce este scris în noi genetic să căutăm parteneriat, începe să apară. Și suntem prudenți, știm deja că lucrurile nu sunt în realitate așa cum sunt scrise acolo și atunci toate lucrurile astea, da, ne fac să fim puțin diferiți. Dar ce știm este din știință, din neuroștiință, ne spune că în momentul în care adresăm ceva care se manifestă, adică o emoție o vedem și noi ignorăm, ci o adresăm. O îngrijorare, atunci ele se liniștesc și de-abia de acolo putem să lucrăm. Și din nou, cum ai zis, poate nu vrem să fim în relația asta, să investim atât de tare, dar eu am nevoie de predictibilitate. Eu îți spun cine sunt eu și posibil ca tu să-mi spui nu sunt în zona în care vreau să-ți ofer asta. Și este ok. Decât să fac aceste jocuri și de fapt să aflu după 6 luni, după un an, sau din jocurile alea să trag concluzii foarte proaste. Da. Că s-ar putea eu să pun în mișcare un joc din ăsta de unde să-mi trag o concluzie care în mintea mea, cu filtrele mele, cu educația, personalitatea, istoricul meu să se decodifice, să traducă în ceva. Da. Și în fapt să descoper că era din cu totul alt spațiu. Exact. Comportamentul pe care l-am văzut la tine, eu l-am semnificat așa, pentru că n-am vorbit cu tine despre asta ce am presupus. Da. Acum, hai să mergem la dating apps. Da, numai un pic. Știi că pe de-o parte, într-un fel, spunem că am putea să investim în ceva care n-a avut nicio șansă de la început, dacă nu discutăm, dar ce spui tu acum și asta mi se pare și mai dureros, într-un fel, într-o lume a singurătății, în care chiar ne căutăm parteneri, am putea să pierdem, că asta ai spus și parteneri care ar putea foarte să fie ok. Da. Doar pentru că noi suntem în zona asta în care răspundem la un semnal aiurea și răspundem și noi în joc. Băi, ce bine că zici asta. Și știi ce mai vine să spun aici? Că acum că o să mergem și la dating apps, mie mi se pare foarte trist. Eu cunosc foarte mulți oameni, și bărbați și femei, care caută relații. Aproape că îmi vine să zic că ar trebui să deschidem o platformă de matchmaking pentru oameni din bulă care sunt knowledgeable psihoemoțional. Și ce văd la ei frecvent e că au disponibilitatea asta la a depune efort. Intră pe aplicații din dorința de nu neapărat a găsi contact emoțional rapid, ci sustenabil. Vor familii și bărbați și femei și așa mai departe. Și în spațiul ăsta, pentru că ecranele ne-au obișnuit să scanăm ultra rapid, să tragem concluzii foarte rapide, TikTok, Instagram Stories, YouTube Shorts, modelele alea mentale care sunt formate de consumul de media digital și vorbesc de mediile astea unde se schimbă frecvent, rapid conținutul, ne învață sistemul nervos să judecăm ultra rapid și în restul aspectelor vieții noastre. Și am și trăit experiențe în care să fiu nu desfințat până la capăt, dar să primesc bile negre pentru că eram îmbrăcat cumva. Sau pentru că eram într-o anumită stare la masă sau lucruri de felul ăsta. Ceea ce ulterior, când, Doamne ajută, relația respectivă a evoluat și am ajuns să ne cunoaștem mai bine, a putut să descopere multe alte fațete, aspecte, dimensiuni ale mele, diferite de cum eram îmbrăcat în ziua aia sau în ce stare eram atunci. Dar mie mi se pare că asta e aproape pe cale de dispariție în lumea în care trăim noi, cel puțin în relaționare digitală, că acolo nu dai șansa să se întâmple asta. Și asta vreau să te întreb, că veni vorba despre dating apps. Ce observ? Deci noi avem două dimensiuni. Nevoia de a căuta contact emoțional sau sexual rapid, apropo de varietate sexuală sau de relație. În egală măsură apare și probabilitatea mare să trăim respingere concentrată și frecventă. La ce duce asta? Ce observi că se întâmplă? Uneori nu trăim respingere, sunt unele aplicații, ele sunt făcute pe mesaje pozitive. De exemplu, nu primești cine ți-a dat ci primești matching-ul. Și atunci, într-un fel, este ok, pentru că ne dă senzația, rare ori îți spune aplicația cine te-a respins. La momentul la care înregistrăm mesajul ăsta, canalul de YouTube are mai bine de 200.000 de oameni care îl urmăresc și mai sunt 10.000 de oameni care ascultă pe alte platforme. Dacă proiectul Mind Architect ți-a fost vreodată de ajutor, ție sau cuiva drag,
ajută-ne ca măcar 1% din audiență să ne devină abonați în comunitatea membrilor. În general, când spunem 1%, sună aproape irelevant, dar pentru noi acest 1% ar face toată diferența. Fiecare membru nou din comunitate contribuie foarte mult la moralul echipei și la sentimentul de sens și de relevanță a muncii pe care o facem. În plus, ne ajută mult cu sustenabilitatea și cu dezvoltarea echipei și are impact concret în dezvoltarea proiectului. Când cumperi sau când reînnoiești un abonament, fie că e pentru tine sau poate că îl faci cadou cuiva apropiat, ne ajută să ne concentrăm mai mult pe calitatea invitațiilor, a conversațiilor și pe profunzimea temelor abordate. Practic, ne ajută să avem timp și resurse pentru cercetare și ne oferă ocazia să testăm serii și formate noi. În România, mulți dintre noi avem dificultăți în a spune ce avem nevoie și mai ales în a cere ajutorul. Eu îmi încerc norocul în a rescrie lucrul ăsta. Dacă Mind Architect ți-a fost vreodată de folos, te rog din inimă, intră pe mindarchitect.ro, dă click pe comunitatea membrilor și ajută-ne să mai facem un pas către acest 1% care pentru noi ar face toată diferența. Îți promit să ne dăm mereu silința și să-ți onorăm atât încrederea cât și contribuția. Nu, eu mă gândeam la situația în care primești thumbs up, match sau cum să numesc astea și după aia vorbești, schimbi 3-4 mesaje, ghosting, nu-ți mai răspunde nimeni. Da. Sau te duci la întâlnire, nu vine nimeni. Da, am înțeles. Zic că aplicația e făcută pe pozitiv, așa, numai că după ceea ce se întâmplă după, face să crească foarte mult nesiguranțele. Eu asta, pentru că nici nu știi ce s-a întâmplat. Și din nou, vorbind despre predictibilitate, e mai bine să-ți spună, măi, aveai haina nepotrivită sau exact. Și eu, din criteriile mele, asta nu se potrivește. Dar mai este un fenomen foarte interesant, Paul, pentru că m-ai forțat foarte mult să mă interesez și mi-a plăcut literatura de specialitate. Este Cacioppo a făcut o cercetare și anume ce spun bărbații și femeile că își doresc. Și așa cum ai spus, pentru că și profilul și acolo unde scrii ceea ce îți dorești, e foarte interesant. Așa, ce scrii că îți dorești, da? Sau și cum te prezinți. Da. Da, și te prezinți și în general femeile se prezintă așa cum ai spus tu, frumoase, bărbații se prezintă potenți din toate punctele de vedere, da? Munte, au bani, au mașini, da. Pentru că antropologic știm că asta ne dorim, da? Dorim fertilitate la femei și capacitatea de a întreține, deci și asta cred că în comunitatea asta nu sunt mentalitățile astea, dar le spunem, nu e nimic greșit ca femeile să se uite la potența financiară, nu doar pentru că de fapt așa suntem construiți și nu doar dacă ai bani, ci dacă ai capacitatea exact asta să creezi, da? Abilitatea. Industriousness, să produci resurse, să fii întreprinzător, să fii abil. Da, băiat descurcăreț, cum să spune, sau care ține familia, da? Care a știut să întrețină familia. Și asta e o mare mândrie atunci când vorbesc cu clienții mei pentru bărbați, faptul că a reușit să-și întrețină familia. Deci, e foarte tare. Singura notă de subsol pe care simt să o pun aici e că cu tot ce se întâmplă în lume, cu micșorarea diferenței între sexe, să spunem, în piața muncii, e că cred că Terence Real zice asta în parcă în carte, mi-a plăcut mult ideea asta, e că femeile au trăit un update valoric în ultimii 10 de ani și bărbații n-au primit memo. Deci că, și David Bass spune asta, că mulți bărbați când simt că își pierd capacitatea asta de a fi breadwinner, omul care ține familia, cum zici tu, că e rolul pentru care foarte, foarte mulți, dacă nu mai toți, în anumite generații, au fost antrenați. Da. Când pierd aia, ori intră în depresie, ori devin foarte agresivi, încep să încerce să controleze partenera. Și acum, update-ul pe care l-aș face e că e în psihologia noastră, omul ăla are o cercetare la care face trimitere pe 63 de culturi, unde a observat acest tipar. Pe 63 de culturi, deci nu e părerea mea sau a ta. Cu completarea că ar fi grozav să dăm update-ul valoric și să înțelegem că și rolurile astea pot fi fluide.
fără a spune că, cum sunt cărțile, bărbații vin de pe Marte, femeile de pe Venus, nu suntem în filmul ăsta. Nu. Suntem, în schimb, în filmul în care ne uităm la faptul că pare că găsim lucruri atrăgătoare diferite unii la ceilalți și asta ne arată și cercetarea. Și asta aplicat la dating apps e despre ce pune fiecare în valoare, ce o să scoată fiecare în valoare. Da. Și revenind la cercetarea asta, exact, că noi scoatem în valoare ce credem că ar căuta și scriem, atenție, ce credem că vrem. Așa. Dar cercetarea a arătat, pentru că ei au făcut cu speed dating, deci întâi ei și-au făcut profil, Da. s-au uitat s-au uitat, ok, noi credem, dacă ei doi or să, în viața reală, în speed dating, care nu-i nici aia măcar foarte reală, dar îți dă posibilitatea să vorbești, să interacționezi un pic, live, au avut surpriza că oamenii, atunci când a trebuit să spună cu cine te-ai mai întâlni a doua oară, nu au ales pe cei care ar fi trebuit să fie conform profilului. Și asta e foarte interesant, apropo de ce după aceea cineva nu mă mai place după ce mi-a dat thumbs up, dar doar după ce am scris eu despre mine și după o fotografie. Pentru că se pare, și noi de fapt intuim asta, că e mai complicat decât o fotografie și ce spuneau ei este că ei n-au știut de ce exact, dar că există o ipoteză că oamenii nici nu știu ce își doresc cu adevărat. Adică, ideal, tu crezi că ți-ai dori așa, dar apoi îți dai seama că în interacțiunea reală de zi cu zi există acel ceva, nu? Există ceva care ți-a spus, poate persoana a fost, nu știu, glumeață, a fost altceva care te-a făcut, în ciuda faptului că bărbatul avea 10 cm mai puțin în înălțime decât tu ai scris în app, că ai vrea să te întâlnești exact cu ăla. Și de aici vin și diferențele astea între tu te prezinți într-un fel și spui și iată din nou câte posibilități ratăm. Pentru că eu spun că vreau de la 1,80, așa, pentru că mă gândesc și îmi imaginez că da, ăsta ar fi bărbatul pe care eu mi-l doresc. Ideal, dar chimia este alta. Și vreau să te întreb acum, cum poți să te prinzi ce-ți dorești de fapt? Mergem la terapie, trăind de experiențe. Eu zic că dacă vorbim, ce se întâmplă în dating apps? Ce punem? Punem niște caracteristici foarte generale, în primul rând, da? Ceva fizic și ceva, cred că dacă m-am uitat la un moment dat, am fost invitată să vorbesc își deschidea cineva un dating app, dar era și community în Iași, da? Acum mulți ani, nici nu mai știu cum se numea, dar a fost interesant. Și acolo scriai, și m-am uitat pe profile, cam toată lumea scria să fii glumeț, adică să poată să facă, să fii serios în același timp, inteligent, adică nici bărbații nu scriau la femei care vrea să fie doar frumoase, da? Dar sunt atât de generale și ceea ce nu surprinde este unicitatea fiecărei persoane, da? Și ierarhia în care ți le dorești. Exact. Nu cred că a scris nimeni, nu mi-aduc aminte, aș vrea să intru într-o relație toxică sau cu un jucător. Da. Deci tu știi exact că sunt niște lucruri pe care le dorim în mod ideal, dar conectarea se face foarte personal, da? Și atunci, iată, un alt câmp de dezamăgire, da? Tu îți setezi niște idealuri, vei face selecții la cei care nu se potrivesc imaginii tale ideale, teoretice, poftim, filtrare puternică, direct, da? Și eu zic că îți limitezi foarte mult opțiunile și mai ales, eu zic că asta ne duce, apropo de tehnologii, și la ideea că oricât am vrea ca AI-ul să aleagă pentru noi. Așa, că era și asta o temă. Că asta facem, nu? Punând așa, tâc, să... Da, e un algoritm care filtrează în locul nostru. Filtrează pentru noi, dar AI-ul ratează ceva. Umanitatea din noi, da? Acel ceva pe care când îl ai un click cu o persoană, poți vorbi, simți, există și chimie și multe alte lucruri pe care AI-ul nu le va detecta. Și începi să le detectezi în conversații. Chiar dacă nu te întâlnești încă, începi să detectezi în conversații. Când oamenii încep să vorbească, eu m-am descris, deschisă, nu știu ce, așa, țin la glume, mi se întinde o glumă, nu-mi place, încep să detectez că, de fapt, poza, care nu doar o poză fizică, dar e poza pe care mi-am pus-o la profil cu caracteristici, nu prea dă și
nu simt legătura dintre. Uite, te mai întreb ceva. Dacă ți se pare o idee bună ca oamenii când își fac profile pe astfel de aplicații, dat fiindcă sunt o grămadă de persoane care le folosesc și cunosc oameni care zic, n-am unde să cunosc persoane. Absolut, sunt foarte mult prins la job, mă rog. Ți se pare o idee bună să spui și foarte transparent ce nu ești sau ce nu vrei sau ce nu îți dorești să put it out there de la început? Să spun eu, de exemplu, mie nu-mi place să călătoresc. Sau nu, că nu-mi place nu sunt un om foarte activ fizic sau lucruri de felul ăsta. Ți se pare util că e ceva ce nu întâlnim? Și sunt curios dacă psihologii crezi că ar ajuta, apropo de nevoia de certitudine. În lumea mea ideală, în care vorbim despre ce nu ne place, aș spune că da, dar în același timp există o parte min care spune probabil că e atât de înfricoșător. Pentru cel care ar face-o sau pentru ălălalt? Pentru cel care ar face-o, pentru că cumva e ca și cum îmi elimini niște opțiuni. Și, din nou, ne întoarcem la aceeași dilemă. Nu-mi place să călătoresc, chiar mie nu-mi place să fiu cu o persoană care nu călătorește. Dar câte cupluri funcționale sunt așa. Nu vedem, care nu au aceleași interese neapărat. Cred că nu e exemplul meu bun. Mă gândesc la altceva, de exemplu. Poate unul nu vrea să emigreze, știe sigur că nu vrea să plece din țară, ălălalt e deschis la asta sau poate chiar vrea să plece. Mie personal și în experiența mea relațională, eu am vorbit despre astea foarte devreme. Vrei copii, nu vrei copii. Vrei să trăiești în țara asta sau nu vrei să trăiești în țara asta. N-am folosit aplicații pentru că am avut privilegiu să n-am nevoie, dar inclusiv felul în care, nu știu, te uiți poate la bani sau la carieră sau în ce moment al vieții ești. Că eu ce observ în dating app-uri și sunt expus la multe persoane, la mulți prieteni care le folosesc, e că lumea e plină de bune intenții. Toată lumea se duce acolo cu speranța că o să găsească pe cineva cu care ori să întemeieze o familie, ori să aibă o relație faină. Și acolo de multe ori la întâlnirea acestor bune intenții, din diferențe, unele inconștiente, altele chiar conștiente, dar nu le vorbim la început și apare speranța asta că, dacă ajung să fiu cu tine, poate te schimb, poate o să vrei să pleci din țară cu mine, poate o să vrei copii când de fapt tu știi că nu vrei. Sau... Cum e mai sănătos aici să ne uităm din perspectivă relațională? A le pune pe masă cât mai repede, a le aduce în discuție, nu la primul date, poate în descrierea de profil. Deși, nu știu, și întrebarea asta poate să fie, dacă eu știu sigur că vreau copii și pentru mine e nenegociabil asta. N-ar avea sens oare să pun asta în profil, să spun bărbat singur, nu știu ce, îmi place aia, vreau să fiu tată. Da, astea care sunt nenegociabile și eu știu, eu cu mine, cum ai zis, am fost într-un proces al meu că nu pot să nu fiu tată. Deci cele care sunt nenegociabile. Aș spune că dacă spunem prea multe nu aia, într-adevăr ne deselectăm singuri. Ca la zero matches, zero persoane în bazin. Este înfricoșător, Este înfricoșător să scriu ce nu-mi place, Dar cred că dacă sunt cu adevărat lucruri nenegociabile, deși în același timp eu cred că în relațiile care funcționează totul este negociabil. Și teme din astea gen copii, nu vrei copii. Okay. Am chiar acum un cuplu care el își dorea copii, ea a spus că nu știe, nu crede și au avut un an de zile în care au discutat, au fost în terapie și au hotărât împreună, ascultând-o și pe ea ce a avut de spus, de ce și așa, ea stând cu durerea lui, dar au hotărât că nu vor avea copii. Ea era undeva la 38 de ani, unde cam atunci era, adică ori cam să închid, așa. Și au reușit să vorbească despre asta, deși el a spus că își dorește copii, dar ce și-a dat seama este că nu-și dorește să o piardă pe ea. Mai mult decât asta. Mai mult decât copii și a putut să asculte ce se întâmplă cu ea și foarte important, ea a putut să stea și cu durerea lui, că este o pierdere asta. Uriaș. Este o pierdere, da? Vreau să te întreb ceva care nu e în mod direct legat de relații online, dar dacă ai adus asta în discuție, în experiența ta, când pentru ca relația să funcționeze, unul dintre parteneri trebuie să renunțe la ceva foarte important pentru el sau ea, cum evoluează relația sau cum schimbă asta relația sau funcționează? Funcționează. La unii din nou, revenim, dacă ei pot trece printr-un proces legat de asta. Doar să spui, ok, n-ai vrut copii și ca să nu te pierd,
asta nu o să funcționeze, pentru că frustrarea... Da, e o frustrare. Care frustrarea ce înseamnă? E o durere și o pierdere. Deci dacă nu trecem prin procesul pierderii, pierderi pot fi diverse, da? Dar, de exemplu, pierderea ideii unui copil, că tu nu pierzi copilul în sine, ci ideea că poți să fii părintele cuiva, da? Este foarte dureroasă. Da? Este foarte dureroasă, dar dacă se discută, în sensul în care putem să... Am cuplu chiar acum care nu sunt infertili, clar, nu se poate face nimic acolo, dar au pus discuția despre adopții și unul vrea și unul nu vrea. Deci unul este deschis către adopții, cumva își menține visul de a fi părinte, că ești părinte în diverse feluri, dar celălalt nu este dispus către adopții și este o pierdere, mai ales, de fapt, la ambele sensuri, dar mai ales la cel care ar vrea să adopte, dar nu poate pentru că partenerul nu este dispus în asta și este nevoie să avem acest proces al pierderii, care e un proces specific în care cei doi se pot auzi și să-și asume, asta e foarte important, să spună, măi, când am zis nu la adopție, îmi dau seama că îți creezi o pierdere. Deci se poate, dar nu înseamnă că e ușor, da? Nu înseamnă că e ușor. Ne zici două vorbești despre ghosting? Apropo de... Da, citeam că cei care urmăresc sunt mai degrabă și este evident, nu? Cei cu atașament anxios și îi ajută foarte mult pe cei cu atașament evitant. Atunci când nu doresc să intri în conversații dificile, să dea explicații, dar nu e doar de lipsă de responsabilitate, să ne înțelegem. Ce se întâmplă cu evitanții? Au dificultăți în a exprima emoții și au dificultăți în a sta în conflict sau în discuții numite negative, dificile. Preferă să plece. Da, preferă să plece. Dacă ești cu el în casă, pleacă din cameră. Pleacă din casă, pleacă dar... din conversații. Da. Dar când lucrurile sunt la nivelul ăsta, când cei doi nu locuiesc împreună și conversează mult pe device-uri, există acest ghosting. Este o stare în care se trage linia, îl ajută pe evitant, îl ajută foarte mult să nu mai intre în contact cu disconfortul. Da? Să nu intri în contact cu a făcut ceva rău, pentru că cel mai mult evitanții ce evită de fapt? Imagine de sine negativă. Eu așa definez. Da? Evitantul este cel care evită confirmări o imagine de sine negativă care îi confirmă că este de neiubit. Ce face urmăritorul, anxiosul de obicei? Face pressing pe imagine de sine negativă. De fapt, nu este așa cu adevărat, ei protestează, dar în timp ce protestează, îi aduce cel mai îngrozitor lucru de care se teme evitantul. Și atunci, iată, că a apărut această, care nu era înainte, atunci dispăreai de tot. Dispăreai de tot, că s-au mai întâmplat. Erau glumele alea. La pâine și exact, părevea lui Ceaușescu. Aștept să întoarcă. Râdeam, domnule, a plecat după țigări sau la pâine și nu s-a mai întors niciodată. E un alt fel de ghosting, ăsta e rău tare, aș spune eu. Dar e tot cam așa, incapacitatea mea, inabilitatea de a sta în conversații dificile. Dificil înseamnă, nu mă interesează ce vrea să-mi spună persoana asta, văd că merge într-un sens în care eu nu vreau să merg și nu pot să-i spun iată, cred că relația asta tu vrei mai mult decât vreau eu sau habar n-am. Am început să mă ia la întrebări sau pune presiuni sau vrea să discutăm despre ce simțim și nu sunt interesat de asta, da? Și atunci apare ghosting-ul, care e foarte dureros pentru partenerul care este... Pentru că activează neînvățatura, rană de abandon. Rană de abandon și impredictibilitatea. Iar știm la tema... still face, da? Experiment, da? Chiar am vorbit despre asta. Nu există nimic mai înfricoșător decât niciun răspuns. Mai bine îmi spui nu te mai vreau sau te văd că ești prea agățătoare, habar n-am, sau, sigur, orice formă preferăm de feedback e mai bună decât zero feedback. Da. Deci asta pur și simplu dereglează creierul, deci e foarte interesant. În astea lui Eduard Tronic, în 2 minute copilul își pierde postura total. Deci copilul își pierde postura total. Asta ne arată cât e de damaging. Experimentul, noi am vorbit despre asta și în episodul cu Daniel Siegel recent, dar experimentul consta mame care își țineau copilul în brațe fără să
își modifice niciun fel mimică, ton, fără niciun sunet, fără nicio modificare non-verbală și în 2 minute spui, copilul intra în distres sever. Părintele nu era agresiv, nu era încruntat, deci nu comunica vreo formă de afect negativ sau respingere sau altceva, ci pur și simplu lipsa feedback-ului. Imobilismul ăsta non-verbal ducea la asta. Apropo de lucrul ăsta care pe noi ne bagă foarte tare în distres, ne afectează, ne dereglează foarte tare încă de când suntem copii și cum să traducem viața adultă, când, să nu primezi niciun răspuns de la tine. E groaznic. E groaznic. Și asta aș simți să zic că nu e doar în relații de cuplu. Nu. Adică eu trăiesc asta, colegii mei știu, eu cea mai puternică nevoie pentru mine e răspundem ceva. Când îți scriu ceva, dă-mi un thumbs up, zi-mi, îți răspund într-o jumătate de oră, într-o oră, nu lăsa să nu apară nimic, că acolo mintea mea reproduce cele mai groaznice scenarii. Nu te interesează ce spun, nu contează părerea mea, îți bați joc de mine. Să duci pe rana fiecăruia, exact. Știi cum e? Că eu am această metaforă. Când ești într-o pădure întunecată, n-ai busolă, n-ai hartă, ești singur și ai auzit că ar fi și niște lupi sau urși. Orice frunză care se mișcă este îngrozitor. E groaznic, da. În același timp, dacă ești în aceeași pădure și este lumina, ai busolă, orice frunză care se mișcă poate e o bucurie. De asta impredictibilitatea e atât de periculoasă, da? Te întreb. Avem de la comunitate aici niște întrebări. Deci, oamenii din comunitatea Mind Architect, o avem pe Ioana care ne întreabă, deci ghosting-ul nu e rezultatul faptului că persoana evitantă nu își dorește relația asta, cât e rezultatul temerilor evitantului. Este întrebarea. Pentru că și dacă nu-și dorește relația, n-ar trebui rezultatul să fie ghosting-ul. În mod sănătos, ar trebui să-i spună, uite, am încercat, nu-i pentru mine. Ghosting-ul este un efect al modului în care evitantul, de obicei evitantul, face față la lucruri care sunt stresante sau emoțional negative. Tot Ioana întreabă dacă nu activează și rană de respingere. Da, toate, cum am zis, tot ce e mai rău. În general, rănile noastre. Le proiectăm pe comportamentul ăla, îl semnificăm în funcție. Unde ne doare cel mai tare. Și acum, de la Luciana, e o întrebare mai amplă, zice așa. Eu am o curiozitate aici legat de diferența între impactul pe care îl are ghosting-ul în contrast cu silent treatment-ul. Și zice că ce ai spus, Simona, că înainte nu puteai pleca, totuși puteai să dispari din interacțiune, rămânând fizic în același spațiu cu partenerul. Cum afectează cele două, deci ghosting-ul respectiv silent treatment-ul, partenerul pe care le etichetăm ca anxios sau pursuing, urmăritor? Cel mai rău. Cel mai rău. Cel mai rău. Pe scurt. Nu, adică foarte rău, pentru că e la fel. Efectele sunt, eu încerc să penetrez, să accesez, să am predictibilitate și nu mi se oferă. Iartă-mă, dar vreau să te întreb asta. Eu am trăit din plin silent treatment, că era strategia pe care o avea tata când era supărat, el fiind un evitant cu diplomă. Nu vorbea. Da. Nici cu mine, cu maică mea, dacă se certa, țipa unul la altul și după aia el nu vorbea, dar faptul că era acolo, totuși, mie îmi dă sentimentul că era mai puțin rău decât ghosting, unde nu știi nimic. Adică măcar știam, e supărat și puteam să fac niște biduri, niște pariuri, niște tentative de reconectare emoțională, mergând către el, ce faci, cum ești. Sigur. Deci, testez asta cu tine. E mai intens, îți apasă mai tare certitudine negativ ghosting-ul decât silent treatment-ul? E mai impredictibil ghosting-ul, dar nu știu, depinde acum și în ce context, ce fel de relații. Sigur, tu vorbești de tata, el era în familie, ar fi fost într-adevăr foarte dureros și impredictibil chiar să plece de acasă, nu până la urmă. Da, Luciana zice ce e interesant pentru mine, faptul că e fizic acolo face să fie mai rău, cu paranteza, măcar dacă dispare de tot, dispare și tensiunea emoțională. Deci ce e interesant în funcție de ce filtre avem. Așa pare. Atunci când ne este rău, de asta uneori oamenii se despar când le este rău. Da și nu. Da. Adică înțeleg. Pentru că nu ai soluții pentru acel rău, eu zic că oamenii se despart atunci când durerea e mai mare decât iubirea. Mai intensă. Apropo și de etape. Da. Și atunci e atât de rău încât spui, de-abia aștept să scap. De ar pleca numai să... Pentru că e foarte, foarte...
presează foarte tare, să nu poți să fii în conectare cu omul cu care ești și el este acolo și în același timp nu este acolo. Cum spunem noi, singurătatea în doi, da? Deci îl vezi, dar n-ai acces. În același timp, după ce acel de-ar pleca se întâmplă și se liniștesc apele, nu mai ești sub presiunea aia, de multe ori noi regretăm, da? Adică există acest regret. Deci de asta spun, da, ar fi bine să pleci, dar eu spun că n-ar fi bine. Există fără o discuție, în sensul în care, ok, dacă hotărâm împreună că e mai bine să ne despărțim, asta este altceva. Da. Mă gândesc că și dacă ajunge să simtă unul dintre ei, dacă unul ajunge în detașare, de exemplu, sau depresie sau detașare, acolo poți să încerce terapie dacă sunt deschiși. Da. Eu cunosc relativ puține relații unde ele se încheie de comun acord, că amândoi tragem concluzia că nu mai vrem să fim aici, că ne face rău relația. Sau îmbulă mai des, oamenii care merg la terapie mai des. Ajung, dar în realitate emoțional nu se întâmplă niciodată așa. Există cineva tot timpul care propune și celălalt care acceptă. Adică dacă lucrurile se întâmplă civilizat, este că accept, îmi dau seama că da, nu ne mai înțelegem, nu se mai poate, sau mi-a spus că nu mă mai iubește, sau mi-a spus că are altă relație. Dar emoțional nu sunt la același nivel niciodată partenerii. Există un partener care a avut fantezia despărțirii înainte. Ca tu să te duci să spui, gata, vreau să ne oprim. Înseamnă că deja noi ne pregătim. Cel care vrea să facă despărțirea se pregătește înainte. Nu înseamnă că își caută alt partener, ci pur și simplu se pregătește la modul emoțional. Începi să te întrebi cum ar fi viața mea fără, aș putea să trăiesc, aș putea să supraviețuiesc, unde mă duc, până să vină celălalt este surprins. Chiar dacă tu știi că lucrurile nu merg, dar nu ești pregătit pentru despărțire. De obicei, cel care va face mai mult, în ghilimele, scandal sau protest va fi cel care este surprins și de obicei tot acesta este cel care are nevoie de mai mult sprijin în terapie. Pentru că ei, dacă nu vin să treacă prin terapie în despărțire, cel care rămâne cumva are nevoie în momentul ăla de sprijin. Și cel care e surprins e și mai sus în rândul etapelor ăstora de protest, agățare, e mai energizat, mai are încă disponibilitate, speranță. Exact. Și n-a trecut prin procesul, că noi știm și care sunt etapele unui doliu, a unei pierderi, da? Cel care se pregătește trăiește un mini-doliu în interior. Anticipativ. Da, pentru că te pregătești, că părăsești casa asta, părăsești relația asta, deci te pregătești, sistemul tău nervos este mai pregătit deja, când celălalt află și atunci trece prin toate etapele pe care le știm. Prima dată e negarea, nu e adevărat, după infidelitate, cel prima dată spune ok, eu să mă despart, după care aproape în 90% din cazuri cel înșelat spune nu, vreau să fim împreună orice ar fi. Sunt studii, serios? Dar din clinic, eu vă spun clinic, în 80% din cazuri crește frecvența relațiilor sexuale imediat după. Pentru că cel care este în negare începe să spun ok, înseamnă că și atunci apar, asta se întâmplă câteva săptămâni, o lună, două, devine mai, nu știu, mai slab, mai drăgăstos, el mai înalt, nu știu, ceva se întâmplă. Deodată, dar nu este, clar că nu e real, ci este în criză, este un răspuns la panica primară. Cu cât se așează lucrurile, pentru că celălalt, dacă n-a vrut neapărat să plece, ci doar a avut o aventură, lucrurile se așează, ca și cum s-a întors, apare de fapt ce? Apare protestul, da? Apare furia celui care a fost înșelat. De fapt, de atunci își dă seama, de fapt, de ce mi-ai făcut tu mie lucrurile astea? Pentru că negarea și această exacerbare a activității și a energiei este din criză, din și după frică. Ce trece criza apare furia și... Da, după ce trece criza, adică lucrurile s-au așezat, el a venit acasă, îi spune că da, măi, ce prost am fost, sau ea spune, ok, hai să mai încercăm o dată, că și așa. din spațiul ăla... Tu atunci poți să simți nedreptatea care ți s-a întâmplat. Da, pentru că când ești în criză și presat că îți pleacă partenerul pe ușă, uiți de totul, pentru că asta e reacție la criză. De asta noi nu facem terapii de cuplu neapărat. Când ei vin și spun, am auzit acum 2 săptămâni că s-a întâmplat și nu mai dormim de
nu știu câte săptămâni și ne certăm. Pentru că aia e criză, facem doar conținere de criză. Pentru că oamenii nu sunt atunci. Dar când te lovește, după aceea ușor, valurile astea vin la modul nu a fost corect. Iată ce am pierdut, pentru că e o pierdere. Chiar dacă ei rămân împreună, relația nu va mai fi niciodată la fel. Da? Da, deci cam așa. Dar eu nu... Sigur că sunt unii care se despar foarte civilizat și sunt din ce în ce mai mulți și vin la terapie, mai ales dacă au copii și mă bucur și onorez foarte mult asta, că nu trebuie să se întoarcă la copii tot ce se întâmplă între ei, dar aș spune că aproape niciodată nu este că ei s-au trezit într-o dimineață și au luat decizia în același timp, ci cineva a ruminat-o, a rumegat-o și i-a comunicat-o și celuilalt și, mă rog, dacă lucrurile nu mai erau bune de ceva timp, celălalt poate a acceptat-o. Mă întorc la social media și dating apps, că suntem pe pagina cu dating asta din apps, documentare. Da. Am vorbit despre swiping și impactul chestiei astea și ce sperăm și cum ne prezentăm și așa mai departe. Acum vreau să te întreb despre social media ca expunere la alte relații. Și tema asta cu relația mea nu e suficient de bună. Ce se întâmplă în momentul în care urmărim alte persoane care sunt în cuplu, în online și suntem expuși la percepția despre relația lor? Te super apreciez că ești încă aici alături de noi. Atenția și concentrarea sunt resurse tare rare în lumea în care trăim și te felicit pentru că tu ți le cultivi pe ale tale. Promit că asta o să fie ultima întrerupere din episod, dar am o invitație și în egală măsură o rugăminte. Dacă episoadele Mind Architects au fost vreodată de folos, cea mai bună formă de mulțumire atât pentru moralul echipei cât și pentru sustenabilitatea proiectului e să achiziționezi un abonament și să devii membru al comunității Premium. Dincolo de recunoștința noastră, abonamentul anual îți oferă acces în direct la înregistrarea episoadelor, unde poți să interacționezi cu echipa și cu invitații, ai ocazia să întrebi exact ce contează pentru tine și să vezi cum e atmosfera în culise. Pe lângă participarea în direct la înregistrarea episoadelor, ai acces la toate live-urile exclusive făcute doar pentru abonați, primești invitații gratuite la evenimente speciale, discount la programele de formare și ai acces la peste 140 de ore de materiale despre psihologie și neuroștiință în limba română, plus rezumatul lor infografic. Dacă ceva din toate astea simți că te atrage sau dacă pur și simplu simți să ne mulțumești pentru toată munca depusă, găsești detaliile pe mindarchitect.ro la secțiunea Comunitatea Premium sau și mai simplu, dă click pe linkul din descrierea episodului și vino alături de noi. De nou, aceeași comparație și mă întorc la siguranță și la atașament securizat. Dacă este în relația mea, am zis atașamentul securizat nu înseamnă că zbor pe un orișor roz și sunt un unicorn sau ceva. Adică nu mă enervez, nu am dubii despre mine, nu... Ba da, sunt toate lucrurile astea. Dar pot să comunic sănătos despre ele, pot să cer sprijin emoțional dacă am nevoie și așa. Deci sunt oameni normali, dar ce și safe, că ne gândim, mai unde sunt ăia? Păi nu, depinde cum ne uităm după ei, da? Dacă avem un atașament securizat în relație, acum ne referim, cum am zis și despre individ, înseamnă că suntem mai grounded, înțelegem mai bine ce înseamnă relația, am încredere în mine, în relația asta și îmi dau seama că, hei, noi suntem așa și când ne-a fost greu, adică nu este nici la noi total pozitiv și nici măcar nu e realist să fii tot timpul soare și plajă și așa mai departe, da? Și știu cine sunt eu, știu de ce mi-am ales partenerul, simt această conexiune, îmi asum că vor fi și momente grele. Și atunci când mă uit pe social media, cât toți ne uităm, suntem un pic mai realiști. Ne uităm cu un alt fel de ochi, nu cu ochiul pofticios, să zic așa. Ce bine, ce bine zici, da. Este, în fine, e un film foarte numai pentru gagici, așa, dar este pe Netflix, se numește Invidioasa sau Envious. Okay. Dar m-a prins, la un moment dat a venit episodul și mi s-a părut foarte interesant, pentru că clar că este o persoană nesigură și tot timpul se uită la ceilalți și îi se pare că celorlalți li se întâmplă și numai ei nu.
relații, joburi și stă pe social media și să uite, spune, uite asta, de ce a putut să aibă copii, acum are și copil, acum are și soț, da? Dar asta se asociază cu nesiguranță, foarte mult cu nesiguranța sau cu insatisfacția în cuplu. Da? Deci cel mai puternic afectat sunt oamenii care au oricum o doză de nesiguranță dată ori de stilul de atașament, ori de experiențe de viață, de stimă de sine scăzută. Acolo e cel mai... E cocktailul perfect. Sau dacă sunt într-o relație de cuplu unde mie nu mi-e bine acum. Exact. Ăștia sunt factori de risc. Da, e ca o sare pe rană. Te uiți și vezi că, de exemplu, tu nu mai ai conectare sau, nu știu, nu mai ieși cu soțul nicăieri sau așa și vezi cuplu X că tot timpul e pe la restaurant, el îi face cadouri. Sigur, uiți, e așa de simplu, pentru că noi știm la persoana întâi, emoțiile, că... Exact. Noi, deși știm, apropo, noi toți știm, toate le știm, dar când se apasă durerea, emoția, amigdala, cum știm noi, tot ce se întâmplă în celelalte părți ale creierului și le știm că social media este o aparență, nu este tot timpul realitatea. Uităm, ne apasă atât de tare aceste circuite ale durerii, ale pierderii și ale longing-ului, ale tânjelii după, încât ți se pare că este adevărat. Și te duci și spui, uite, Cutărescu. Uite, asta vreau să îți împărtășesc, că sentimentul meu e că nici nu faci comparația asta explicit, știi? Nu e, am văzut că a fost cineva într-o excursie unde aș vrea și eu să merg și zic, uite, dacă ăștia pot, tu de ce nu poți? Sau noi de ce nu putem? E mai degrabă, eu cum o percep? Eu fiind o persoană care îmi limitez consumul, știi, în virtutea a tot ce predăm și vorbim în podcastul ăsta și în cursuri, încerc să nu stau mai mult de, nu știu, cred că am o limită la Instagram de 45 de minute pe zi pe care nu o ating și ce urmăresc am curatorizat, știi, mă uit ca la un regim cum ne curatorizăm mâncarea, unii dintre noi suntem atenți la ce mâncăm, așa mi se pare că și în online, nu știu, mă uit la case care îmi plac, dar ca inspirație, nu ca comparație tânjală. Mă uit la oameni care mă inspiră în sensul că e ceva din cum sunt ei ce mi-aș dori să cultiv și eu la mine. Dar asta e partea luminoasă. Partea întunecată e că mi se întâmplă fără să-mi vreau. Observ asta când stau mult pe social media, mă simt mai turat interior, îmi crește activarea simpatică, efectiv simt cum sunt mai agitat interior și îmi schimbă starea într-o manieră de asta foarte inconștientă și greu perceptibilă, foarte subtilă. Și asta vreau să zic că s-ar putea ca expunerea la relațiile altora să nu fie ceva unde tu conștient te gândești, băi, uite cum sunt ăștia și noi nu suntem. Deci ce frumos vorbesc ăștia și noi nu vorbim, să te duci cu telefonul și să-i spui partenerei sau partenerului, ia uite, fă-și tu așa, du-te și tu la terapie. Dar inclusiv asta, să vezi o grămadă de cupluri care împărtășesc în online, uite, am mers la terapie, am mers la cursul ăla, am mers la ala și se apară gândul, bă, ăsta al meu nu merge niciodată la nimic. Și aici tu... În concret, în 2025, când înregistrăm noi, cum vezi adresabilă chestia asta? Că nu e ca și cum, cel puțin ca adult, poți să nu ai, sau e foarte puțin probabil să nu fii pe nicio rețea, să nu urmărești nimic pe nimeni, puțin probabil. Mai sunt oameni, dar cum poți să tamponezi impactul ăsta? Cu conștientizare, că îți seama, dacă noi ca adulți, nu mai zic de copii, dar vezi că noi ca adulți ne dăm seama că ar trebui să ne limităm timpul pe social media. Și eu fac asta. Timpul și conținutul. Și conținutul, da. Adică și eu fac asta. Asta pentru mine a fost foarte interesant, să mă observ pe mine. Într-o zi am stat, când am descoperit TikTok-ul, atunci la început, stăteam foarte mult. Nu pentru că îmi plăcea. De fapt, dacă mă întrebai la sfârșit dacă mi-a plăcut ceva, nu mi-a plăcut nimic. Dar creierul este atât de bombardat, încât eu, care am foarte multă treabă, aș spune despre... Mi-am dat seama în săptămâna aia, am zis, Doamne, dar eu ce fac? Deci, de fapt, ce mi-a trebuit? Mi-a trebuit un pic de conștientizare. Ce fac? Cum mă simt?
ce se întâmplă cu timpul meu și cum mă simt, pentru că și mie îmi schimba starea. Odată când nu mai aveam chef de nimic, eu nu eram în partea de envious dar pur și simplu îți lua din energie, mie așa mi s-a părut. Adică era ceva, în creier se întâmplă, că în ziua aia stăteam așa, mai făceam ceva, dar nu puteam să mă concentrez la lucruri cu adevărat importante sau să scriu ceva, da? Ceea ce pentru mine e important. Și cred că primul pas este să conștientizăm și să spunem, a sta pe social media nu e greșit, că toți stăm, dar hai să ne uităm ce facem, cum ne simțim după și cât timp. Cât timp, că înainte spuneam la ecran sau nu te lăsai copilul la televizor, dar acum sunt atât de multe lucruri care ne afectează sănătatea noastră mentală. Pentru că despre asta e vorba. Dacă eu nu mă simt, ca și cu mâncarea, nu? Dacă mănânc ceva și nu mă simt bine, poate m-am simțit bine atunci. Prima dată am mâncat o prăjitură mare. A fost bun la început, apropo de dopamina asta ieftină, da? Dopamina e bună, ne motivează, dar iată că după aceea dacă o să cazi, este aproape ca la sevraj, un cerc vicios, încep să mă simt. Și asta se întâmplă mult cu social media. Mă simt demotivat, rușinat că am stat atât. Îmi dau seama că toată ziua n-am făcut nimic. Mie mi s-a întâmplat. Am stat și efectiv mie cel puțin mi se fragmentează atenția. Tuturor. Mi se întâmplă. Chiar e cercetare în sensul ăsta. Concentrată, cea în care pot să mă concentrez și să mă focusez. Da. Nu mai pot pentru că sunt așa, da? Și atunci cred că ar fi bine nu e ca o chestie de igienă, de sănătate, cum știu că trebuie să-mi fac anumite controale, să am grijă ce mănânc, când mă culc, pentru că e voluntar, nu mai merge, poate la 20 de ani faci doar ce-ți place sau mai faci, de ce să nu zic. Da? Dar după aceea, când ne maturizăm, ne dăm seama că nu este doar despre plăcere și că ar fi bine să facem ceea ce ne face sănătoși și ne face bine. Deci în felul ăsta, dar încă ceva aș vrea să-ți spun că e interesant, la ce ne uităm. Pe social media. Sunt cercetări care ne arată și de ce pare atât de dureros când te uiți exact la casa pe care eu nu pot să o am și devine obsesiv. Că îți spun că am filmul ăsta în minte și de fapt ei se întâmplau multe lucruri bune, dar era deja obsedată. Dar studiile ne arată că atunci când ceva nu funcționează în relație și de obicei poate să fie cam deci dacă nu funcționează 30%, să zic, din relație, adică doar un domeniu, devine dureros cât 70%, adică devine doar pentru că noi ne focusăm pe... Și cam asta se întâmplă, da? Mă uit la ce nu am, cât de mult să uită și să aibă acest sentiment de gratitude, nu? De wow, uite ce rău sunt alții, nu? Adică mai puțin, sau uite că eu... Sau uite cât bine în viața mea. Cât de bine în viața mea și ce bine reușesc și eu am un copil, iată că mai rar se întâmplă asta. De obicei este, oh, wow, și unde mă uit, unde mă doare pe mine cel mai tare. Știu că parcă John și Julie Gottman ziceau asta, că cele mai multe relații nu se termină pentru că oamenilor le e rău, ci pentru că uită la binele dintre ei. Da, dar în același timp e normal când știi cum e, dacă te doare stomacul. Da, are sens ce spui, dar vreau să provoc ideea asta la modul la care dacă eu mă uit la o casă mai mare, aia nu e o durere. Nu, aia nu e o durere, e o dorință, da. Dacă eu mă uit, am un copil cu o dizabilitate și mă uit la o familie care merge de mână copilul lor sănătos pe plajă sau asta, aia pot să înțeleg că e o durere și de ce toată atenția mea ar merge acolo. Că e ceva care mă provoacă zilnic foarte intens. Dar cred că multă suferință pe care noi o trăim, și uite, mă gândesc și la mine, mie nu se întâmplă să fac comparații personale așa mult, dar mi se întâmplă profesional. Și am observat că mă agită să urmăresc oameni care îmi plac, cu care sunt prieteni și când e la conferința cu tare, vorbește acolo, l-a invitat la aia, eu de ce n-am fost? Asta e FOMO, nu? E un FOMO și e o stimă de sine puternic dependentă de performanță, că aia s-a instalat cândva și lucrez la ea, da? Dar ce vreau să zic e că, apropo de comparația din online, eu proactiv ce încerc să fac e să nu mă uit. Că dacă văd că apare asta, îndepărtez stimulul pentru că îmi consumă mai puțină energie să ies din apă. Uite, zic o chestie super practică.
observ că mi s-a automatizat deja reflexul să mă duc la aplicația la Instagram, de exemplu. Da. 2 chestii am făcut. Unul e că am făcut-o un pic mai greu accesibilă. Okay. Ca să fie nevoie de mai mult consum de energie să ajungă acolo. Zic, bă, chiar vreau asta, poți să o bagi într-un director, în alt director și să le muți eventual. Și 2, cum am observat, vorbeam cu Mark Lewis despre asta, apropo de neuroștiința asta din spatele adicției, că ea are o componentă emoțională unde ți apare drive-ul care te motivează, e dopamina care merge să-ți dea motivația să faci lucrul ăla, dar e și componenta motrică. E și componenta de obicei motric, înstriat capătul dorsal. Și văd că întind mâna după telefon. Ce fac, în schimb, când văd că am reflexul ăsta, e mă uit la altceva. De exemplu, mă uit la case. Și să mă uit pe imobiliare la case, mie plăcându-mi să mă uit la case, la proprietăți, la terenuri, e ceva, vreau să cumpăr lucruri, dar îmi place să mă uit. Îmi consumă mai puțină energie decât să fiu prezent și conștient, stai așa. Faptul că cutare merge la o conferință nu înseamnă că eu nu merg. Faptul că cutare a primit aplauze nu înseamnă că eu nu valorez nimic. Corect. Poate să meargă și lucruri de felul ăsta, sigur. Te întreb și... Da, și că observațiile tale sunt reale, nu? Una este să eviți cumva și alta este după aceea să te autoreglezi în ceva care te-a trigăruit, că tu despre asta vorbești. Cumva știu că asta nu e bine pentru mine și fac eforturi conștiente și sănătoase să nu mă duc acolo. Pentru că știu că odată ce mă duc acolo unde mă doare, se va trigărui o chestie care e dureroasă, care, cum ai zis, se duce până în stimă de sine, adică destul de profund și îmi trebuie mai multă energie să mă autoreglez. Exact. Să-mi aduc aminte. Și când ai oricum puțină energie... Cine sunt eu, ce am încercat să fac, știu de unde vine, pentru că cam așa ne autoreglăm. E like, ok, știu de unde vine. Am un pic de compasiune pentru partea aia mea în care, fără voia mea, așa. Deci este mult mai consumator energetic, evident. Da, deci cu cât găsim comportamente mai sănătoase, să fim noi mai sănătoși. E o igienă până la urmă și eu cred că nu-i nimic greșit în asta. Ești pregătită? Suntem pe ultima pagină. Oh, wow! Mesaje private, flirt, infidelitate și limite. Așa îmi vine să fac partea asta. Deci, flirt digital, like-uri ascunse, conversații paralele, ne spui tu, sunt expresii moderne ale nevoii de validare emoțională, care nevoia de validare e legitimă, e bună. Pentru parteneri, ele pot însă însemna pierderea siguranței. Și ne faci tu trimitere la o cercetare cum că 45% dintre oameni consideră flirtul online o formă de infidelitate, sursa Cravens and Whiting în 2021. Ceea ce este. Te invit să dezvolți tu un pic subiectul flirt online. Asta și după aia am 2-3 întrebări specifice. Cred că online flirtul ăsta, eu fiind cu o vârstă, a apărut cu Facebook-ul prima dată. Și mi-aduc aminte pe Facebook când începeai să ceri prietenii. Iartă-mă, dar îți spun... A apărut cu high five. High five, exact. Eu mi-aduc aminte că am avut un conflict cu prieteni. N-aveam telefon, n-aveam smartphone, dar aveam desktop computer și acces la high five. Și știu că am dat acolo, erau niște de-astea, crush, inimioare, best friend, nu știu ce. Și am dat un de-ăsta unei fete care nu era iubita mea. Și mi-aduc aminte conflictul, că de ce i-ai dat... Nu mai știu ce era, un simbol din ăsta online. Deci iată că înainte de smartphone-uri... Da, și înainte, dar zic odată... A proliferat odată cu Facebook. Ăsta apărând așa. Odată că puteai să ceri prietenii și tot așa, citeam că sunt multe forme considerate de infidelitate. La modul cer prietenii unui fost. Okay. Încep să te împrietenești cu fost. Nu, că am fost prietenii pe care celălalt nu și le dorește. Prietenii cu persoane care, asta era scris acolo, cam care erau, prietenii cu persoane mai arătoase decât partenerul tău și partenerul poate să fie trigăruit în nesiguranță. Deci asta era cu cine te împrietenești. Apoi începeau chat-urile, adică discuțiile private, care puteau deveni foarte intime. Intime, nu doar sexual, dar intime emoțional. Și asta este considerat, într-adevăr, pentru partener, este considerat
infidelitate. Acum, când noi vorbim despre infidelitate, mai ales în zilele noastre de astăzi, unde granițele sunt altfel, sunt diferite, da? Noi cred că trebuie să vorbim prima dată despre cum discutăm despre ce este infidelitate la noi în cuplu. Da? Discuție pe care ar fi bine să o purtăm proactiv. Da, păi n-ar trebui să așteptăm să ni se întâmple, dar când avem o relație stabilă, acum nu o să mă apuc să fac toate discuțiile cu orice potențial partener, dar când văd că este o relație stabilă sau văd poate primele semne că face niște lucruri sau eu fac lucruri care îi se par ciudate, îl pun într-o stare de nesiguranță pe partenerul meu, atunci este timpul. Hai să discutăm, să văd ce ți se pare ciudat sau ce te deranjează, da? Și anume, ce este permis și ce nu este permis în cuplul ăsta. Adică pot să vorbesc cu cineva să considere infidelitate. Nu se consideră. Pentru că nu doar infidelitatea sexuală este o infidelitate. De asta că aud de multe ori această replică, dar nu am făcut sex. Iar celălalt suferă poate mai mult decât dacă partenerul s-ar fi dus la sex. Îți zic de la David Bass că povestește despre asta, că în momentul în care trăiesc infidelitate partenerii, bărbații primul lucru pe care îl întreabă e "Did you have sex with him?" Și femeile primul lucru pe care îl întreabă, iar 63 de culturi, foarte multe date, este "Do you love her?" Unde la bărbați e mai mult despre dacă ai atentat la componenta da gene mai departe, care era doar a mea cu tine, și la ea, e dacă te-ai atașat de ea, respectiv nu mai proteja pe mine, familia noastră. Corect. Acum, tu ne-ai descris că e util pentru oameni să vorbească despre ce consideră fiecare infidelitate. Da. Ceea ce e super. Deci iar ajungem la tema asta a comunicării. Să aibă un concept comun. Aici vreau eu să te întreb un pic despre asta, că aici mi se pare cel mai provocator. Da. Ce faci în cuplu dacă vedem acceptabil lucruri diferite? Dacă nu avem o definiție, sau hai să te întreb așa, definiția asta trebuie să fie 1 la 1, să se suprapună 1 la 1? Nu 1 la 1, dar ca și în terapie, eu spun așa, obiectivele nu neapărat trebuie să fie la fel în terapie. Unul vrea ca soția să vorbească mai puțin, celălalt vrea ca soțul... Acum, serios? Da, adică la nivel de glumă, dar prima dată e comportamental. Ei vin și spun dacă ea ar fi mai puțin cicălitoare. Eu sigur că reformulez și traduc într-o nevoie de atașament, adică ai nevoie să te simți mai valorizat, să vezi că observă ceea ce așa, în fine. Dar și nu am nicio problemă dacă obiectivele sunt diferite, pentru că avem nevoi diferite, dar am o problemă dacă agenda nu e aceeași. Cum ar fi, trăim într-o relație monogamă sau poligamă. Trăim într-o relație închisă sau deschisă. Ce considerăm că este aventură, infidelitate, flirt, este acceptabil sau nu. Aici, de exemplu, am acum de curând, din ce în ce mai mult, cereri de unul din parteneri își dorește o relație deschisă. Celălalt nu. Și vine în terapie, dar cel care își dorește, fiecare vine cu speranța că îl schimbă pe celălalt. Așa cum se dar întâmplă. Nu este disponibil, de fapt, la o conversație. Adică eu nu mă gândesc că o să vin aici să văd, poate doresc să deschid relația și eu, ci mă duc cu speranța că terapeutul o să facă ceva să-l convingă. Da. Deci, apropo de reguli sau... Da, și reguli. Noi știm din sistemic. Un sistem nu poate să funcționeze dacă nu are reguli și granițe. Care sunt granițele sistemului nostru, ca și cuplu? Însemnând, sunt cupluri care nu ies niciodată unul fără celălalt. Nu au avut nopți nedormite, nopți care n-au dormit împreună, nu știu ce. Sunt alții care lucrează la mii de kilometri și sunt ok. Sunt care și-au propus, dacă este o aventură sexuală, o noapte extraconjugală, nu contează și nu vreau să-mi spui. Deci sunt foarte multe... Da, agrează asta. Deci noi nu știm și nici nu vrem, eu cel puțin în cabinet, să le spun ce ar trebui să facă sau ce e bine și ce e rău, pentru că am văzut sau rău pentru ei. Exact, foarte multe variațiuni, dar ce știm este că trebuie să fim transparenți.
predictibil, da? Și atunci și când se întâmplă o infidelitate din aceasta, eu am început să vorbesc, să spun mai multe lucruri despre mine decât i-am spus soției. Chiar dacă partenerul va spune n-am făcut nimic, ei știu că de fapt a fost o încălcare a intimității emoționale, știi? Dar, din nou, ca să mă repet, aș spune că primul pas este hai să vedem ce ne deranjează, adică ce este acceptabil și ce nu. Mai am o ultimă întrebare pe subiectul ăsta, și anume dacă ei și după ce vorbesc descoperă că au viziuni foarte diferite despre o parte, să zicem, nu știu, hai să luăm un exemplu concret. Și eu și tu cădem de acord că nu e ok să ne întâlnim cu foști parteneri, dar unul zice, eu aș vrea să pot să vorbesc cu persoane care au însemnat ceva în viața mea în trecut, în timp ce celălalt spune, e complet inacceptabil pentru mine să mai ai orice formă de contact. Acolo, care e calea sănătoasă de a adresa diferențele astea? O să sun din nou redundant, dar să reușească să comunice. Adică vreau să văd ce se întâmplă. De ce tu îmi spui să nu mă întâlnesc sau să nu mai țin calea de comunicare? Ce se întâmplă în interior? Ce s-ar întâmpla dacă eu m-aș duce sau continui această comunicare? Mi se pare că este o formă de lipsă de respect față de mine. Ok, absolut. Și asta aș putea să înțeleg. Sigur, mai ales dacă mă ajută un terapeut să faciliteze conversația. Acum, gluma la o parte, dar mă uit la oameni. Mie mi se pare că astea numai într-un context terapeutic ar putea fi purtate. Tema asta activați muncitorii. Da. Și atunci eu ca terapeut ți-aș spune, deci de fapt ce spui este am nevoie să simt că respecti relația noastră, granițele noastre și că mă respecti pe mine. Da? Și când faci lucrul ăsta, cumva se activează în interiorul meu faptul că, ok, s-a încălcat o graniță. Da? Întrebarea de partea cealaltă e dacă ălălalt nu o vede deloc așa, adică îi se pare că autentic eu în momentul în care răspund unui fost partener de viață care îmi spune la mulți ani sau habar n-am, ceva din registrul ăsta. Da. Eu cu valorile mele, cu personalitatea, în felul meu de a fi, eu nu o văd deloc așa. Eu înțeleg ce înseamnă pentru tine. Dar dacă eu m-aș purta cum îmi spui tu, eu aș renunța la o parte importantă din mine. Și anume, nu știu, să fiu politicos sau să fiu, nici nu știu cum să o pun în cuvinte, să păstrez o relație cu un om care a însemnat ceva pentru mine și pe care nu vreau să-l eradichez din viața, amintirile sau... În genul ăsta de situații. Da, acolo... toate sunt așa, genurile astea de situații. În ce sens? Că avem două realități subiective în același timp. Da. Și dacă ei ar veni în terapie, zicem că de asta sunt niște discuții grele. De ce sunt grele? Pentru că ne activează emoțional și riscăm să spunem lucruri sau să reacționăm. De fapt, un terapeut de cuplu poate să țină aceste două realități subiective care pot fi adevărate în același timp și să faciliteze conversația. Pentru că aici vorbim despre ce? Despre două cele mai importante nevoi pe care noi le avem. Și una, de a fi autentic cu noi înșine, autentici, și de a păstra conectarea. Atașament. Și aici e cumva un conflict. Poate fi. Nu știu ce să fac. Nu vreau să mă despart de tine, în același timp... Nu vreau să mă pierd nici pe mine. Nu vreau să mă pierd pe mine. Și dacă ei merg și să reușești facilitarea acestei conversații, pentru că nu e despre nu te duci sau nu răspunde, ci haide să vorbim ce înseamnă asta și să se reasigure. Uite, în momentul în care eu scriu, răspund, mulțumesc, nu? Că mi se spune la mulți ani. Da? Și atâta, adică nu merg mai departe, nu întreb, hei, ce mai faci, să ne întâlnim la o cafea. Corect. Poți să te reasiguri că se întâmplă doar asta. Tu ești important pentru mine și chiar respect și înțeleg de unde vine dorința ta să nu răspund, pentru că nu vrei să ne punem în pericol. Te reasigur că nu o să ne punem în pericol, sunt aici pentru tine, dar am nevoie de partea asta. Dar asta e valoarea mea și dacă poți să auzi lucrul ăsta, da? Dar te asigur că nu merg mai departe, că eu sunt aici în cuplul ăsta pentru noi doi. Pentru că, de nou, siguranța în cuplu. Mi se pare foarte util că am ajuns și aici, pentru că eu am auzit o expresie care sună așa: eu nu cred în terapie, eu cred în suflete pereche. În această situație în care, iată că chiar și în bulă există astfel de perspective.
Acum, dincolo de situația asta specific, te întreb pentru oamenii care trăiesc în paradigma asta mentală în care, dacă noi ne înțelegem, ori ne înțelegem de la sine și vedem lucrurile la fel, ori dacă tu vrei să vorbești cu fostele tale iubite sau fostul tău iubit sau ceva, eu nu mai are sens să fiu aici. Paul, cu ce să încep? Ai fost la Roots, nu? Am fost. Fac aceeași glumă ca atunci că eu nu cred în suflete perechi, că Doamne ferește, eu sunt recăsătorită și știi cum e, dacă o să fiu foarte supărată să aud că cine știe care era sufletul pereche. Acum, asta ne limitează foarte mult opțiunile, da? Când gândim că totul merge de la sine. Da. Sau că adică ne limitează la modul fie să rămân într-o relație să mă stabilizez pentru că mă gândesc că nu-i sufletul pereche și atunci n-are rost să investesc, sau invers, să plec dintr-o relație, chiar dacă ea nu este deloc potrivită pentru mine, pentru că îmi imaginez că pentru că și aici sunt niște teorii că sufletul pereche, karma, este o relație dureroasă, adică practic să nu-mi trăiesc viața în realitatea în care sunt, pentru că mă ține teama că dar dacă aș pierde ceva. Din nou, dar acum la modul serios, transmit mesajul serios și anume, exact, relațiile de lungă durată, oricât de pasionale, energice încep și oricât de mult v-ați iubi, pentru că nu este contrastant cu iubirea efortul. Toate relațiile de lungă durată au nevoie de efort. Este contraintuitiv, neromantic. Eu sunt o persoană romantică, de fapt. În același timp am învățat să fac loc în sistemul meu matur că este nevoie și de efort. Persoanele așa numite romantice și unde mă încadrez și eu, în care credeam că o să fie ceva și artificii, curcube. Și ele sunt, dar ele nu pot ține toată viața fără ca noi să investim, pentru că noi ne schimbăm și noi vorbim de relații armonioase de lungă durată, că pot fi armonioase de scurtă durată atunci când intervin provocările, nu mai știm ce să facem față și ne despărțim, sau pot fi de lungă durată cum au fost în anumite etape și poate părinții noștri, unii dintre ei au stat ca să stea, dar din păcate vedeai că nu le era bine. Dar noi am vrea să le unim aceste concepte și să existe relații de lungă durată în armonie. Dar nu merge această armonie fără să investim și fără să ne doară și să discutăm despre, pentru că schimbările și când sunt pozitive consumă energie, nu prea ne plac. Dar absolut. Cu atât mai mult cât nu sunt pozitive în momentul în care avem un flirt, ai spus, da? Pentru că a fost un moment în care nu ne simțeam poate atunci văzuți, auziți și am încercat să găsim validare din altă parte. Cineva din online, un fost, a început să ne spună lucruri care sunt și familiare. De astea sunt periculoși foști, da? Că e atât de familiar, nu trebuie să începi o relație cu adevărat, e ca și cum o continui. Sigur că în online era cineva care spunea, în online tot timpul este pregătit persoana respectivă, pare că este doritoare și îți spune niște lucruri care te ating exact acolo unde ai nevoie. Se va întâmpla. Oamenii care se iubesc și greșesc împreună. O să ne rănim. Important este să reușim să reparăm. Mi-a plăcut că tot ai spus despre foști. Mi-a plăcut foarte mult perspectiva asta către care te conduc acum cu arhivele digitale. Și ziceai tu așa că uitarea are, că în lumea în care trăim nu mai uităm nimic. Toate sunt o memorie colectivă cu mesaje, poze, conversații și tot așa. Dar ziceai aici că uitarea are rol de reglare, că ne ajută să integrăm și să închidem capitole, chiar din cercetarea Hachter, nu știu cum să le citesc numele, dar o găsiți în surse, dacă vreți. Și spuneai tu că când arhivele rămân deschise, doliul relațional se blochează și sistemul de atașament rămâne în alertă. Încă e acolo, poate se întoarce. Da. Foarte important. Mi-am pus semnul exclamării la asta, mi se pare o idee foarte valoroasă asta, apropo de a șterge, Da, pentru că știm, nu există această dorință în cuplurile nou formate, hai să ștergi
pozele cu fosta, de exemplu, cel puțin de pe social media, da? Și eu zic că este important, pentru că e o parte a doliului. La fel cum e important să, nu știu, faci o cutiuță cu obiectele persoanei, să le pui dacă nu vrei chiar să le arunci. În pivniță. Dar chiar și când persoanele au dispărut, în sensul că au decedat, poate este mai ușor, pentru că faci acest ritual și știi că vrei să închizi. Cu persoanele care au dispărut de fapt ca relație, poate nu știi ce să faci. Acum nici să treci în extrema să le dai foc, știi cum e nici... Dar eu cred că acest ritual de încheiere este foarte important, pentru că altfel e ca și cum trăim cu o rană deschisă continuu și ne activează foarte mult sistemul nervos, da? Și există și acea parte în care credem că se va întoarce. De altfel există un alt studiu al lui Fisher care arată că respingerea, împreună acționează aceleași rețele de recompensă. Da, de recompensă ca la sevraj. Da. Predicție și ce durere. Ce interesant, nu? Da, foarte. Ce interesant și ce mecanism pervers într-un fel, pentru că noi nu putem închide, suntem respinși, pentru că și plecarea, s-a închis relația, dar eu nu închid. Este undeva acolo, un in-between, mai ales dacă persoana a plecat ea din viața mea, deci eu voi resimți în continuare acea respingere, nu închei doliu, nu procesez durerea, furia, nedreptatea poate care mi s-au întâmplat, că toate la un loc se întâmplă, da? Și în același timp, ca la sevraj, resimt nevoia să mă mai uit la poze, să mă mai uit la mesajele frumoase când era... Să mă uit pe profil. Să mă uit pe profil. E ca o hrană, foarte mult. Am lucrat cu o clientă, pur și simplu să dea bloc la profilul și să nu mai aibă acces la profilul fostului, care într-adevăr plecase din relație și era extrem de dureros. Mai dureros decât plecarea era faptul că nu reușea să închide și că își dorea să se mai uite. Deschisese un cont fals. Da, ca să aibă, pentru că el o blocase, dar ea, nu știu, așa, și accesa și vedea ce se întâmplă în viața lui, care el avea deja o parteneră stabilă, spusese că să căsătoresc, era extrem, știi cum e, excruciating pain, așa, vedeai ca și cum curge continuu sânge din durerea aia și nu putea să închidă. Da? Și ăsta e un doliu infinit, așa, pe care eu zic că oricum, pentru oricine purtăm doliu, pentru orice relație și pentru persoanele care pleacă din viața noastră, dar este sănătos să închidem doliu, nu să-i uităm, mai ales pe cei care pleacă din viața noastră, nu înseamnă nu mă mai interesează, dar să port o durere tolerabilă, să port o amintire a persoanei respective, asta face procesul de pierdere și doliu în terapie, să-mi aduc aminte sigur, să știu că viața mea e mai dificilă sau poate a fost un moment care mi-ar fi dor de ei, dar în același timp să pot să fiu funcționabil și să am o durere tolerabilă. Foarte frumos, îți mulțumesc. Mă uit și la oameni când zic asta, deci a șterge poze, a da bloc. Nu sunt gesturi infantile de om rănit care să răzbună, care nu mai însemn nimic pentru mine, sunt niște ritualuri digitale, de șters conversații, de stocat poze de asta, care ne ajută să ne eliberăm emoțional, să rămână amintirea, dar să scadă intensitatea emoțională. Deci, practic, să rămână amintirea explicită, să scădem din intensitatea implicită a momentelor când revizităm amintirile alea. Mai ales dacă observăm că avem tendința să facem asta și să ne cauzăm această durere, cumva să ne activăm această durere. Dacă e ceva nemai întâlnit. În trecut nu puteai să faci asta. Puteai să urmărești toate și să termina relația pe partener sau parteneră. Da, mai ales dacă a fost o altfel de despărțire în care poate n-a fost atât de multă durere și implicare și
nu observi că, până la urmă, nu există reguli stricte. Mie nu-mi place strictețea asta, îmi place flexibilitatea. Adică vreau să mă observ. Văd că fostul meu s-a dus nu știu unde cu altcineva. Ok, eu sunt într-o altă relație, sunt bine, totul în regulă. Dar dacă observ că asta îmi creează durere, ruminație, de ce să mă expun la ceva care nu îmi face bine? Și ăla e un semn clar că n-am dus doliu până la capăt și ar trebui să închid. Ne întreabă Ioana, de unde această dificultate de a da drumul la lucruri, la oameni, la relații? De unde? Păi spuneam că în primul rând că respingerea, din păcate, acționează aceleași rețele neuronale ca în sevraj, adică să nu uităm, relațiile care s-au terminat au fost și plăcute la un moment dat, deci ne-au adus recompensă, ne-a adus plăcere și mai ales ne-a adus conectare. Da? Deci noi vorbim de relații sens, importante. Poate în unele cazuri sens, dacă eu simțeam că sensul vieții mele e relația. Mă gândesc la relații care poate devin parte din identitatea noastră. Exact. Și era ideea asta, nu știu dacă îi adresează Ioanei întrebarea direct, dar știu că unul din motivele pentru care la oamenii care trăiseră relații din astea de o viață, care sunt rarități, după ce murea unul, murea relativ repede și celălalt, e că odată cu moartea unui partener care literalmente a devenit parte din sistemul tău nervos, da. Moară o parte din sistemul tău nervos. Dacă tu te reglai în fiecare noapte înainte să te culci în brațe cu omul ăsta și sursa aia care a fost cu tine zeci de ani pentru reglare a dispărut o parte din sistemul tău nervos și în funcție și de vârsta când se întâmplă asta, s-ar putea să nu mai poți să recuperezi funcțiile alea singur, să poți să faci tu cu creierul și cu sistemul tău nervos ce făceai în relație. Mie, știi, Ioana, mi se pare, chiar zilele astea mi-a apărut în minte citatul ăsta, nu știu dacă ai văzut The Hobbit. Nu. Mie îmi plac mult fantasy-urile și e o replică acolo foarte frumoasă în care, mă rog, moare un partener al unui cuplu și ea, efectiv distrus așa de durere, îl întreabă pe alt personaj, why does it hurt so much? Și ăla îi spune, because it was real. Și mi se pare foarte frumos, știi, că durerea într-un fel sau dificultatea emoțională e și proporțională cu cât de atașați am fost sau cu cât de intens a fost atașamentul, ceea ce e frumos ce are într-un sens. fel. Da, durerea pierderii este proporțională cu conectarea care a existat și ce ne-a oferit relația și atunci e greu să dai drumul, pentru că chiar dacă știi că relația uneori n-a fost perfectă, să dai drumul la ce țin cuplurile. O să-ți dau un exemplu pe care l-am mai dat, dar mi l-am duc aminte. Un cuplu, ei, mă rog, aveau niște provocări și când am întrebat-o, dar ce te ține sau cum de știi că este el, ea asta mi-a spus, că sunt niște momente. Și unul din momente este atunci când ea, de exemplu, e supărată sau avea și niște episoade depresive și se ducea și plângea singură sub pătură. Cred că ziceai. Da. Cred că ai zis la conferință. Exact, pentru că pe mine, și ea a zis, pentru momentele alea când el îmi spune nu știu ce să fac, el fiind un evitant așa ca la carte, habar n-am ce să... dar nu vreau să te las să plângi singură. Primea atâta sens și atâta conectare încât știa că, în ciuda provocărilor, n-ar vrea să-l piardă. Mi-imaginez că dacă l-ar fi pierdut, ar fi avut un proces de doliu îndelungat. De ce? Pentru că n-a mai fost până atunci nicio altă persoană care să o vadă în felul ăsta. Da. Ai avut oracol? Da, sigur că da. Trecem la întrebări, așa, foc continuu scurte, răspunsuri ca la oracol, okay. Așa. Care ți se par cele mai hrănitoare obiceiuri sau practici pentru a menține sănătatea și vitalitatea unei relații în contextul curent ăsta, cu digital, cu ecrane? Păi, în contextul digital... Am foarte mulți clienți și mi se pare super sănătos să au coșuletul de telefoane. Așa. De la o anumită oră, pur și simplu toată familia, inclusiv copiii, își pun telefoanele în coșulet și au timp să vorbească. Coșuleț de telefoane, vorbit, pupic, de altfel și arată, sunt niște studii acum că bărbații care își sărută soția înainte de plecare la job trăiesc mai mult. Pentru că se reglează cardiac în primul rând, da? Ok. Și deci contact fizic, pupic. Da. Și timp conștient împreună, adică și care nu înseamnă că trebuie să mergem niște excursii extraordinare, că știu că nu există timp.
Da? Nu înseamnă neapărat. Nu înseamnă, mai ales la cei cu copii, că asta este. Unde să mă duc, unde, când. Că mai mult mă întorc stresat și activat decât relaxat. Da. Dar există niște momente. Chiar după ce culcăm copiii 10 minute conștient, vreau să-l întreb pe celălalt, ce mai faci? Mm-hmm. În care mi-aduc aminte că suntem doi adulți care se iubesc, nu suntem doar niște lucrători într-un apartament și crescători de copii. Pentru că asta poate să distrugă relația. Ok. Niște activități simple, zilnice, care în experiența ta fac diferența? Ne-ai zis câteva, dar dacă mai ai altceva... Asta, eu chiar când am un workshop care se numește Ține-mă strâns în brațe și la sfârșit le spunem, hai să vă faceți un ritual. Dacă nu-l aveți, propuneți-vă un ritual. Și nu trebuie să fie ceva extravagant. De exemplu, am la fel un cuplu care a spus, noi ne trezim, ne punem ceasul cu jumătate de oră mai devreme decât ar trebui. Deci noi știm cât ne trebuie să pregătim ca să bem cafeaua împreună. Okay. Nu e despre cafea? E despre timpul ăla în care copiii au 3 copii, deci gălăgii mare. Nu auzim nimic decât suntem noi doi. După aceea, seara, suntem mult prea obosiți. Seara nu putem. Și-au dat seama. Dar dimineața... Deci sunt lucruri simple, dar în care îți aduci aminte că celălalt l-ai ales. Eu cred că asta e, de fapt, un ritual, indiferent cum îl îmbrăcăm în mod... Să-mi aduc aminte cine e omul din fața mea. Mi-aduc aminte că după certuri, stres, facturi, copii, omul ăsta e ăla pe care l-am ales și care la sfârșitul zilei vine și mă ține în brațe în pat. Deci dacă reușim să facem asta. Foarte frumos. Legat de social media, tot la Oracol, ca părinte, ce aplicație ai eliminat din dieta digitală a copilului? TikTok. Altceva? Ăla clar, deci TikTok, ne uităm. Nu știu dacă știu multe, dar... Instagram? Poate, nu știu, și Instagram. Are? Fiica mea nu are. Bun. Fiica mea nu are. Pe trăitele vorbim. Deci fica mea are TikTok, WhatsApp, are Instagram, pentru că are sunt WhatsApp. grupuri. Exact. Okay. Dar TikTok mi se pare cu precădere periculos. Yes. De la algoritm, la never-ending scroll, la formatul scurt al videourilor, la tipul de conținut. Deci e un combo, un cocktail malefic. Ok. Și ultima, dacă ai avea o baghetă magică cu care ai putea modifica funcțiile oricărei aplicații sau tuturor aplicațiilor, cum ai folosi bagheta? Nu prea mă pricep la aplicații. Gândindu-te la ce face cel mai mult rău sau ce ar face cel mai mult bine, ce ai scoate, ce ai schimba? Absolut, aș scoate emoșicoanele astea care chiar am avut o discuție la un panel și cu copii. Sunt foarte multe semnificații pe care ei le dau. Nu știu, e ceva, e o lume întreagă, e un cod pe care noi nu-l știm. Da. Un cod. Le-aș scoate, da? Și n-aș mai lăsa să scrie cu prescurtări. Nu știu ce, ci să scrii, dacă vrei să scrii în cuvinte ca să înțeleagă și să-ți antrenezi capacitatea de a spune ce trăiești, ce gândești. Exact, scrii în cuvinte și scrii clar, nu trebuie să scrii un roman. În loc să faci așa și să creezi o lume care uneori îi demonstre, din păcate, mai ales pentru adolescenți, când sunt atât de nesiguri, nu poți să scrii decât cu cuvinte. Te rog să scrii în propoziții și cuvinte. Vreau, nu vreau, m-am supărat, m-am așa, adum, nu mi-adum. Pentru că aș face o lume mai transparentă. Lumea transparentă e predictibilă, creierul predictibil e liniștit și are opțiuni nelimitate. Amin. Îți mulțumesc din inimă. Și eu. Pentru oamenii care au stat cu noi la conversația despre relații în era asta digitală, dacă vor să lucreze cu tine, să vină la cursurile tale, să înscrie la formare, la școală la tine, unde te găsesc? Pe eftromânia.ro Da, sau EFT Hub, acolo atunci când au nevoie de sprijin terapeutic. Ok, deci dacă căutați un terapeut cu formare în Emotion Focus Therapy, EFT Hub, dacă vor să lucreze cu tine sau să vină la cursuri sau alte lucruri. La cursuri, la formare, pe EFT România, acolo sunt toate cursurile pe care noi le facem. Îți mulțumesc din inimă. Mulțumesc și eu. Și la comunitate aici, oameni rezistenți la relații digitale. Mulțumesc că a stat cu noi până la final. A fost încă un episod din sezonul cu pagina de psihologie Oameni Buni. Mulțumesc că ați fost cu noi. Ne vedem vinerea viitoare. Acesta este un material gratuit
prin care echipa Mind Architect contribuie la dezvoltarea personală și la cunoașterea de sine fundamentate în știință. Dacă vrei să aprofundezi subiectul pe care tocmai l-ai ascultat, devino și tu membru Mind Architect Premium, unde ai acces la peste 130 de materiale audio-video, rezumate infografice și recomandări de resurse. În plus, și poate cel mai important, întâlnirile MA Live, unde poți intra în direct cu echipa noastră pe teme care te interesează. Și acces la grupul de Facebook privat, unde ținem aproape de comunitatea abonaților. Iar dacă vrei să înveți în ritmul tău, te așteptăm pe mindarchitect.ro în secțiunea Online Academy, unde te așteaptă cursuri certificate, cu informație clar organizată, cu suport vizual excelent, teste și studii de caz. Poți asculta în continuare gratuit episoadele de podcast Mind Architect pe rețelele de podcasting precum Spotify, Apple Podcasts, YouTube și pe mindarchitect.ro. Iar dacă ți-a plăcut acest episod și crezi că i-ar face viața mai bună cuiva cunoscut, ne-am bucurat tare să ne ajuți cu un share. Conținutul Mind Architect nu este destinat și nici nu trebuie interpretat ca fiind utilizabil pentru a diagnostica, trata, atenua, vindeca, preveni sau un alt mod a fi utilizat pentru orice boală sau condiție medicală. Nu reprezintă substitut pentru consultație psihologică sau pentru muncă terapeutică.